Cât va fi ploaie și vânt, vor fi mame pe pământ, măi. Nu te considera talentată? Foarte mulți profesori distrug elevii moral. Eu am ajuns să cânt, să fiu iubită de oameni, dar profesorul a ajuns să fie în Italia. Tu ai lucrat la Moscova? Du-te, fată, la ministru și șere loc de muncă. E, Dorin, și m-am dus. Mai sunt unii colegi de breastă care nu obligatoriu îl iubesc pe Gabi Nebună. Că e lingușitor, că nu e lingușitor, că faci show, că nu faci show, că e clown, că dansează. De cât te vrei, ce vrei am auzit? Tu ai avut gândul să emigrezi? Lipsea ce-s eu aici. Cât costă să o inviți la o nuntă pe Diamanta Paterău? De la 300 în sus. Succesul nu se iartă. La fântâna părăsită, de iarbă acoperită, o bătrână și un moșneag stau în sapă și-n toiag, măi. Sunteți gata? Wow! Ana, transmite și mie! Desigur! Transmite și mie! Hei, fato! Trimite și mie! Sigur! Diamanta Paterău, interpretă de muzică populară, este invitată a interviului Fără Protocol de astăzi. Eu te văd schimbată! Am urmărit interviurile, deci ce? Etapa asta de când vrei o schimbare majoră, că ai schimbat, păi da, da, cumva un și pic, stilistica. Da, și culoarea părului și frezura, pentru că femeia când vrei ceva și ceva nu-i ajunge. Du-te, ori trimis la shopping, ori ea sigur îți duci, fă schimbare la păr sau mai știu eu ce ține de implantări și asta, nu, că mă înzăstrea Dumnezeu cu toate cele. Și trebuie, ajută, chiar dacă rutina ne ia așa, mici schimbări ne fac pe noi femeile fericite și asta e știut. Vorbești deschis despre vârstă? 38 cu acte în regulă, tot frumos. Te sperii? Iată, voi artiștii cum sunteți în momentul în care un pic gen înaintezi în vârstă? Ai trecut de 35, parcă nu te mai încadrezi în categoria tineri, știi cum la noi este prevăzut. Da. Ești cumva în a doua jumătate. Soțul a făcut anul ăsta 40 și zici, hai că tu vii din urmă. Un pic mă gândesc, dar important ce lași după tine și crescând și educând zi de zi doi puișori, două păpușele, eu înfloresc și mai mult. Adevărul e că de când, și în genere asta este, când de când devii mamă, femeia se schimbă, înflorește, te faci mai frumoasă, se fac schimbări chiar și biologice, ceasul biologic, așa, deci totul funcționează. Și la mine, de când eu am devenit mamă, eu mă văd altfel, mai luminoasă. Tu mai ziceai într-un interviu că de când ai devenit mamă, te-ai schimbat inclusiv și la modul cum arăți. Până atunci erai cu forme și sexy, da? După aia zici că parcă a început lupta asta cu kilogramele ei, în plus. Oricum, până la sarcină, până la naștere, eu aveam o talie subțerică, chiar dacă întotdeauna m-am luptat cu kilogramele. Acum un pic s-a schimbat, dar eu mă iubesc așa cum sunt. Eu încerc ceva să schimb, ceva să lupt, să la modul de viață, pentru că să mă apuc am o strag din greu la sală sau nu știu ce, nu știu dacă, poate periodic. Aici cred că alimentându-mă sănătos, ducând un mod de viață sănătos, eu sunt un exemplu și pentru ele. Și tu ziceai că soțul tău îți spune că ești frumoasă, da, așa cum ești și nu trebuie nicio schimbare. Asta te flatează sau te faci flatează, stai pe urechi? Mă flatează, dar eu nu, iarăși, nu stau pe urechi, eu îmi dau seama. Eu știu cum trebuie să fii, Dorin. Eu știu cum trebuie și costumele astea populare, ele te măresc și totdeauna când încerc să-mi leg brâu sau catrințele astea din țol să-mi așez, să pun... Știu, dar trebuie să faci un efort mare. Bine, colegele noastre mult s-au apucat și au dat, cred că au avut mai multă voință. Eu sunt adepta că nu pe azi și mâine și jumătate de an, eu sunt adepta că eu trebuie să schimb ceva până la bătrâneță, hai să zicem. Deci totul trebuie să treacă pe aici, ce cumperi de la magazin și pui în coș, după asta ce pui pe masă și tot. Nu e simplu. Pentru că noi am crescut, important și își pune pe masă, mai gândim, mama, gras, nu gras, calorii, combinații, nu combinații, ei, hai și-o fi serioși. Mâncam să fii sătui la culcare, spalat și la culcare. Și dar nu... acum tu ce faci? Tu spuneai că nu ești adepta regimurilor de slăbit și tot felul de chestii. De atât că eu știu că asta e o perioadă, de aici până aici. Eu trebuie să ne învățăm
îți spun, până, începând cu cei ce cumperi, ca tu, evident, ulterior să gătești. Și am găsit pe cineva cu care eu sunt pe aceeași undă și sunt de acord cu cei ce spune. Și o urmăresc intens și încerc ușor, ușor să fac schimbări. Calculez calorii ce faci? Nu. E greu. Eu și așa încă nu cunosc bine ce intră în proteină, glucoză și în glucide și așa încă e greu. Dar să cumpăr. Îmi iau, zici că 40 de minute trebuie să-ți iai la cumpărături. Ca tu să citești, să vezi. Încerc. Dacă luam pastii, ce am pus eu acum, eu pastii integrale. Deci totul ușor, ușor, pentru că eu asta să devină în obicei. Dar cât de mult contează, iată, pentru artiști să arate bine, să discută la voi în breaslă de genul uite că asta are câteva kilograme în plus, cum arată la televizor? Nu. Asta tot publicul te taxează, știi? Și până la urmă sunt și interprete mari care erau, știi, și când scoteau o voce, cucerea cu tot. Și toți știau că ei așa. Scena nu iartă. Deci dacă, iată, mai prins și of, Dorin, nu fac reparații sau vin, hai că mă duc și astea. Gata, a ieșit pe scenă, pe om nu-l interesează. Deci el nu că nu-l interesează, tu poți să ieși cum vrei, dar ți-o să-ți ia timp să-ți repari greșeala. Gata. Tu trebuie să fie aranjată, ți-ai pus batic să fie, talia să fie tale brâu, poală, tocă-i toc sau opinci care și cum adepta acei, să cânti frumos, ai răgușit, nu ieși cânta dacă ești răgușit, înțelegi? Nu te juca, publicul nu iartă, scena pe scenă nu iartă, fă-ți un machiaj, nu poți, apelează la specialiști. Ești frumos. Tu ai zis într-un interviu că fiecare interpret își dorește în sinea lui să cânte cu Orchestra Lăutarii și Nicolae Bodcroz. Crezi? Hai să începem cu începutul. Eu activez într-o orchestră. Eu activez în Orchestra Folclor a Filarmonicii Naționale, Serghei Lunchevici. Activez cu Doamne ajută, am 15 ani. Alături de maestru Petre Neamțu. Da, sunt vechișoară. Sau am început mai devreme. Adevărul e că am avut marele noroc la 25 de ani deja să fiu angajată. Eu foarte mult am crescut. Eu foarte mult respect, pentru că n-ai cum. Aflându-te într-un colectiv și tu mergi în rând cu ei și crezi lucruri frumoase, este un respect și o responsabilitate. Dar la un moment dat eu am mai simțit că vreau să fac și altceva. Adică să mai colaborez, să mai ies. Maestru Petre Neamțu este deschis ca un interpret să aducă cântece bune. Cât te duci tu la Timofei Trigubenco, cât te duci tu la Ioan Dascăl, cât te duci la Corneliu Bodgros, tu adă cântece bune, tu cântă orice să ai succes. Uite, asta e fraza care mi-a repetat. Mi se pare corect? Foarte corect. Deci, dacă un artist are libertate, asta e ceva. Pentru că el cântă ceea ce simte, chiar și dacă dă în bară, el o să învețe din ceea ce. Așa. Și am apelat cu mare încredere, dar și cu... Eram un pic sceptică la Corneliu Bodgros prin 2009. Am apelat că aveam nevoie de un aranjament. Și urma să am concertul meu solo de masterat și zic, măi, mai trebuiește o piesă și așa. Și am apelat. A fost foarte deschis, ceea ce m-a mirat, pentru că se știa că doar era... Cornel făcea lucrări doar pentru Adriana Ochișanu și nu puteai să îndrăznești așa. Ei, probabil s-a schimbat Corneliu, nu știu, viziunile și a început să colaboreze, pentru că nu doar cu mine, și am nimerit și eu. Și după care, în 2010, am început primele noastre colaborări. Câte cinci, așa, eu făceam câte cinci piese odată. Dădeam în lucru. Am început cu Omule care ai frate, care ulterior a devenit cartea mea de vizită. A început cu Azbădița sensoară și așa mai departe. Orchestra, probabil ei au așa, la un moment dat, mai fac filmări și invită soliști și din afara decât cei care sunt angajați. Și m-a invitat odată, două ori. Știi deja când știi să faci comparații, știi? Ai asta, dar te duci și mai cânti. Mai mergeam, bine, că mergem și cu alte orchestre, dar dacă m-ai întrebat. E frumos și e... Bine, trebuie să recunoaștem, lăutarii au un stil al lor. Nu, da, ei sunt așa... Și sunt foarte cunoscuți și orice artist ajunge în anturajul lor, iese în evidență. Un pic mai mult
decât așa. Până atunci. Dar crezi că toți artiștii, pentru că eu știu că există găști aici, bănuiesc că unii artiști nu se văd și nu obligatoriu visează să colaboreze cu lăutare. Păi dacă nu colaborezi, nu vrei, nu apelezi la ei și respectiv n-ai cum să ajungi. Cânti doar atunci când te invită, vreun post de radio face un concert și li se dă lista, uite ăștia și ajung mai mult să cânte, ajung așa. În rest, da, cunosc interpreți care nu ar cânta niciodată cu lăutarii, nu când ar cânta, dar nu se văd lângă lăutarii. Există anumite, da, asta mici neînțelegeri în timp și tot așa. Poate știi cum dictează sufletul. Eu mă bucur foarte mult de colaborarea care este. Să mă întrebi dacă eu vreau să fiu solistă sau nu acolo, timpul o să arate, eu, bine mersi, sunt în orchestra care sunt, activez, fac mai departe cântece frumoase și v-am zis, cum v-am zis la început, îi mulțumesc maestrul Neamțu că nu-mi pune bariere, pentru că eu sunt ca pasărea, știi, zbor, vin, dar totodată mergi, te duci, acumulezi experiență și tot în orchestra ta vin și tot e de bine. Dar alții pun bariere totuși, Diamanta. Știu. Și în momentul în care ai mers cu o altă orchestră, nu mai poți să mergi la orchestra, nu știu, lăutarii, de exemplu. Ține de fiecare dirijor și de fiecare dirijor ce are cu celălalt dirijor, știi? Dar asta îți poate influența cariera? Oarecum, da. Eu cred că da, pentru că... Vă zic, mulți dirijori au chestia asta de soliștii mei și gata, stați aici și cântați că eu am grijă, noi vă facem concert, noi cu nu vă facem, dar voi cântați cu noi în concert, așa? Și te rog frumos, nu, ține de fiecare. Eu mă bucur, domnul Neamțu, să-mi pac cu toți. Tu îți imaginezi cât e de trist ca cineva să fie foarte talentat și la un moment dat... Nu știu, iarăși, să meargă cu cineva, să cânte, să-și dorească să-și îmbunătățească repertoriul și să nu mai aibă acces la unele concerte, la unele posturi TV. Exemplu, Marin Ganciu. Este un exemplu, Marin Ganciu a cântat cu orchestra Fluieraș mulți ani, alături de Serghei Ciuhrii. Of, ce voce are băiatul ăsta, eu auzeam de una, a fost invitat și la un post de radio, e pur și simplu Dumnezeu. Ce s-a întâmplat cu el? Au venit frații Ștefăneț, au preluat orchestra, au mers mai departe să cânte, dar nu știu, probabil a fost o decizie a lui Marin. Acum să nu interpretăm frații Ștefăneț, nu. A fost decizia lui Marin. Eu mă gândesc că el nu s-a regăsit, pentru că frații Ștefăneț au alte viziuni, așa. El este așa mai cu folclorul, mai cu mințel. Cu toate că recent am auzit niște piese la fel înregistrate cu el. Probabil totuși a găsit cheia să facă cu ei, dar nu este angajat. Niște motive personale ceva acolo, dar păcat că nu se aude. Uite, există percepția că unii artiști în momentul în care sunt foarte solicitați pe la evenimente, la concerte, când publicul îi recunoaște, când merg la posturi de televiziune, când sunt peste tot la radio, au o atitudine așa un pic arogantă. Și cu siguranță și tu cunoști asemenea artiști și noi îi vedem periodic, da, pe la TV, cu atitudinea, modul cum vorbesc. De ce se întâmplă asta? Tu ai o explicație. Oamenii ăștia care au pornit de undeva de acolo, de jos, când știu cum ești, cât e de complicat calea asta, au atitudine de parcă toți sunt nimeni și ar trebui mai să te închine în fața lor. Vorbești de ăștia consacrați? Bine, da, consacrați, de asta și sunt consacrați că sunt un pic mai modești. Dar cred că și printre cei consacrați sunt suficient de mulți care... Răutăcioși. Maicăs într-o chiparea divinității. Da, am avut cazuri, nu o să povestesc, dar... Era la început de cale și zic, poftim? A, ia că de astea sunt, știi? Dar cum se... nu da nume, dar... Nu, da, eram într-un spectacol și Și nu te uiți cum stai, când am ieșit toți la final, știi? Dar nu te uiți cum stai în scenă. Adică stăteam cu umărul în afară, știi? Și adică tu ești încă, știi, mucoasă. Și nu vezi, mai uite-te cum stai. Da, Dori, a fost... Și atunci am auzit și istoriile s-au repetat și cu alți artiști. Zic, a, mie nu mi-a părut. Ok, foarte bine, înseamnă că l-am scanat și atât. Și nu-s puțin din ăștia. Dacă intrăm în culisele... Știi când se întâmplă? Când celălalt mai mic prezintă ceva. Uh-huh. Că dacă n-ar prezenta nimic, nici nu-i trage atenția. Ei văd concurență. Da, și văd că e mai mult poate aplauză, știi?
Da, ce ține de îndrăzneală și asta, eu socot că tineretul care vine acum sau un pic mai mici, mai ca mine, așa, sunt mai îndrăzneți, se folosesc de toate pârghiile astea a internetului și noi nu avem decât să învățăm. Și nu trebuie să îi judecăm. Nu, nu îi judec deloc, ba din contra, eu învăț și trebuie să recunosc și spun și Gabi nebunul, foarte mult m-a învățat. Ea că l-am venit, m-a învățat și el pe mine ceva, că l-am învățat eu cândva să... Am fost o oană profesoară a lui, dar el... El e activ pe Instagram, dar o să vorbim când ai fost o profesoară. Vreau să înțeleg că ce fel de elev era Gabi nebunul. Dar artiștii și rețelele de socializare, unii sunt categorici în privința asta și practic nu au acolo pagini, alții văd că au început să posteze, să mai dau un pic din casă. Dorin, să vezi tu când am început eu primele storii să vorbesc cu mine sau să salut oamenii sau... Ei, era comedie mare, știi? Dar acum am învățat, îl fac și din mașină și la semafor și o situație nu-mi place sau ceva. Eu nu știu cât de comunitatea mea cât e de mare, eu acum nu pot sau să mă întrebi, nu știu. Adevărul e că este o mână de oameni care pe mine mă urmăresc și mă apreciază. Eu asta am văzut și asta am simțit. Și știi, eu am impresia că îmi pornesc telefonul că eu cu ei vorbesc. Iată, nu mă interesează, am niște oameni așa în fața mea care... Și ajută. Și eu am simțit asta. Chiar vara asta care a trecut, am fost foarte activă, am avut evenimente, postam, soțul era cu mine, mă filma, eu aveam ce pune. Și adevărul e că s-a pornit și eu am gustat din chestia asta. Ce înseamnă sus? Uite, ai tu la îndemână instrumentul tău și televiziunea ta cu tine o porți. Da, știi? Deci tu nu mai depinzi de televiziuni și radiouri. Dacă nu iau piesa ta, o promovezi pe online și ieși în evidență. Eu nu înțeleg artiștii de ce stau. Eu niciodată n-o fiu pe Facebook. Nu mă amuzați. Voi serios cine, vorbiți cine, în 2023 despre asta? Bine, sunt au. Artiști care au o anumită vârstă, care niciodată n-au fost pe rețele. Și cineva care spune că ăștia se mai muțăresc pe Instagram, eu niciodată n-o să fac așa ceva. Păi depinde ce ți-și cum, ce-ți propui tu și cum te percepe lumea și până unde tu poți merge. Eu pot să dau niște momente din casă cu fetițele mele, niște mai muțăreli sau niște... Că ele sunt fetițe și cineva chiar vor să le vadă și să mă vadă și pe mine altfel. Și eu ies și cu un moțoc aici și spun că las să mă vadă și nemachiată, eu sunt ok nemachiată și așa. Și dau numai că... Asta necesită timp și asta trebuie permanent. Adevărul e că nu sunt exemplară. Știi care este argumentul de partea cealaltă? Un artist trebuie să fie dita mai artist. Ei, adică să nu-l vadă omul nemachiat, să nu-l vadă cu anumite probleme, să-și păstreze... Tot din contra, îl faci pe omul acela să vadă că, măi, uite, ca și mine, ia uite, tot cu problema asta, de exemplu, sau îți închipu, iau diamanta, tot o nimerit într-o situație la, cu cardul ca și mine, exemplu, da, s-au luat bani când de s-au card, luat da. Știi, și tot nu vroiam, îmi părea, ei, dar și eu să vorbesc, dar de ce nu? Și chiar m-a susținut Valeria Vițu, îi mulțumesc. Du-te, fată, și vorbește, voi sunteți taman, și câtă lume mi-a scris mie, că a pătimit, și e strașnic ce se întâmplă. Bine, bine, problema asta cu fraudele pe cardurile bancare, asta e grozăvit. Și, da, ai mai recuperat banii? Nu, s-au recuperat și am renunțat, am scris cer la poliție și m-am semnat că amin, bani, vine amin și gata. Și mi-am văzut și mi-am dat seama unde am făcut eu greșeala. Dar fiți atenți la aplicații, atât vă zic, aplicațiile care le vezi la telefon, în telefon de la bancă, atât. Și eu vorbeam că de ce să nu postez? Lasă-mă vadă și lumea, dar tu știi câtă lume mă cunoaște nemachiat și eu într-un pământ de rușine. Dar de ce, femei? De ce să mă rușinez? Dar eu nu strașnic. Ba, nu se întâmplă de obicei când ești nemachiat și mai chinuit, atunci te întâlnești cu oamenii. Atunci, doamna Diamanta, dar noi vă ascultăm. Of, Doamne, da, e bun așa, dacă e bun. Înseamnă că eu seamăn nemachiată cum îs machiată, știi? Ei, în fine. Adică n-am nicio problemă. Mai am o chestie curioasă. Știu că despre asta mai mulți se întreabă. Asemănarea ta cu Nelly Ciobanu. Oh. De când a venit la Neaga? Deci de când a venit, avea Nelly o frezură așa, mai părul scurt și bretonul pe o parte. Și eu am încercat să, la un moment dat să-mi fac niște chimii, da? Cum spune? Zavivcă. Și mi-am făcut și mi-am ars părul de tot. Și au trecut jumătate de ani și aveam un păr ca de câine și m-am dus la frezărie și am spus scoate-ți tot, deci să rămână părul meu. Și am rămas Dorin cam ca la tine, o leacă mai lung.
Și cu tot mi-a făcut breton așa să facem o frizură, nu chiar. Când am intrat la Neaga, acolo, pe sală, pe, în colegiu, dar și profesori, Diamanda, dar tu vezi? Da, văd, parcă văd. Ne-am întâlnit cu Nelly la un spectacol și i-am zis și am fost și onorată într-un an de ziua mea să-mi scrii, să mă suni chiar. Și a zis că mă urmărește, deci adică, sunt onorat. Nu te deranjează chestia asta că semeni cu Nelly Ciobanu? Nu. Dar chiar iată, eu văzându-te acum fizic, chiar aveți multe trăsături în comun. Ochii, gura, nu știu, zâmbetul, părul, ea e mai blondă. E de bine, nu mă supăr, e ceva, bine, Nelly, când, e o voce, da, voce. Când oamenii te pun într-o zonă sau în același rând cu actrii. Dacă poate eram de aceeași, cântam muzică ușoară, poate un pic mai asta, dar suntem din un pic diferite. Și apropo, am auzit-o și pe Nelly populară, cânt acum cu Plai Moldovenesc, foarte bine. Dar tu ziceai încă de o asemănare cu Valentina cu Jocaru, atunci când ești îmbrăcat în haine naționale. Asta colegii deja. Asta colegii și chiar recent făceam iar un story și îmi scriu: hai, Valentina Cojocaru! La fel gura, cred că, și forma dinților, bine că acum cu aparatul ăsta. Eu da? Am impresia că mai multe seamănă, deci dacă totuși moți ocolo sau eu făceam, sau nu, Catrința. Valentina avea obiceiul cu gâță dinainte în tinerețe, mm-hmm. Doamna Valentina. Pe urmă, nu știu cum își făcea aici, așa, și eu tot îmi făceam des. Deci chiar erau momente că eu, la un moment dat, mă prindeam la gând, băi, dai, tu știi că este. Ne cunoaștem, tot respectul, așa. E de bine, nu, chiar nu. Tu te-ai născut în satul Sofia, raionul Drochea. Am fost pe acolo. Sat mare. De părtișor. Da, de asta și merg mai rar acasă, dar... Dar spune-mi, ce ți-a rămas în minte din perioada copilăriei? Toate năzbâtele făcute cu verișoarele mele acasă, dar pe lângă asta și momentul când mama mă lua la ansamblu, mama a fost conducător artistic ansamblu de copii din sat, de altfel de unde s-a început și cariera mea. Și mergeam acolo la repetiții, după care mergeam în turnee. Deci a fost o perioadă frumoasă. Când cântam Fântâna părăsit cu noduri. Pentru că plângea lumea în sală și eu mă emoționam și la fântână părăsit. Ia ca așa. Mama ta a zis un lucru destul de curios într-un interviu la Zestrea Neamului, dacă nu greșesc. Când am născut-o, îi spuneam: splângă mai tare, să-și dezvolte glasul, că o să fie artistă. Deci maica ta, până ca tu să te naști, ea visa ca să aibă o fiică artistă. Dorin, eu m-am născut cu nume. Și Diamanta nume? Să fie. Și nu Diana și nu Daniela. Domnul prețedatel de cel soviet, vin să-mi o scrie așa. Dacă nu e așa, eu rup documentul. Deci atât de determinat. I-au gândit nume de scenă? Nu cred că s-a gândit. Ei i-au plăcut numele, pentru că undeva de pe linia tatălui este numele ăsta și chiar aș vrea să o cunosc într-o zi, că n-am cunoscut-o. Am auzit de este o nepoată a tatălui meu, dar n-am cunoscut-o personal. Cu nume și ținea piept la toate, sacra, bunica, așa, tata venea cu idei de... Voi nu înțelegeți că fata asta o să fie Diamanta? Și așa și sunt în adeverință din aștept de cei verde, cum era odată, sovietic, scris în chirilic. Paterău Diamanta, deci mulți că e pseudonim, nu, fraților, eu m-am născut cu nume. Tot în emisiunea asta Zestre Neamului erau bunei tăi. Și eu înțeleg că acum ei nu mai sunt în viață. Bunica un an și cum a plecat. Dar ei povesteau când tu erai mic, îmblai și cântai prin ogradă. Și când era ceva vorba de lucru acolo, tu mai făceai ceva și mai cântai și te mai ascundeai. Bunelul era cu munca, el, bunica tot, dar bunelul cu să ne pună la treabă. L-a făcut ce. Adevărul e că mama pe mine m-a ferit tot timpul. Nu că m-a, poate și m-a alentat. Da, mamă, ce mamă nu-și alentă? Și când era vorba, fac fata asta, nu face nimic, de exemplu, da? Eu eram așa mai prin casă, mai cu măturie, mai făceam mâncare. Eu m-am învățat de vreme să fac mâncare, apropo. Și a zis că ea, chiar dacă o cheme acolo la ghijiocat păpșoi, la deal, la strâns porumb, da? Ea o să facă. Dar voi o să cântați ca dânsa? Apă nu, apă dați-i pași. Și mama mă ricum, tot timpul serios? Mă feri. Serios? Adică...
Voi ați cântați ca dânsă, dar eu dar eram studentă la Neaga și mai veneam la casă. Dă-mi pași în casă, eu îți fac și știu eu cum eu, astea. Numai nu mă lua pe mine la... Și cu prășutul era o nevoie. Nu mă lua dimineața din somn la prășut. Și nu, deci nu prea eram. Eu tot am urât asta. Deci nu eram, nu. Puișori, rățuști, de-astea așa... Da, cu verișoarele mele, atâtea năzbâte și atâtea, că le povestesc la fetele mele și când ne culcăm, mama, ia povestești cum... Eu alergam foarte repede, Dorin. Eu alergam săgeată. Și cu fratele meu, dacă nu mă împăcam, eu am un frate mai mare și nu mă împăcam. Și... Nu te împăcai cu el? Nu, ca frate, trei ani diferență, dar nu prea să zic că eram așa blândă. Noi ambii suntem tower, la două zile diferență, ziua de naștere. La o zi. El 24 și eu pe 26 aprilie. Suntem tauri și care mai picare, știi? Și ceva nu-i plăcea și începea să mă fugărească. Și eu făceam un cerc așa și îi spuneam verișoarei mele, deschide poarta, strigam. Dacă m-a scăpat în drum, s-a terminat. Deci nu încerca să alerge după mine. Și multe, multe. Și când m-a dat de jos din pom, stropeau ei cu niște seringi de-astea mari, știi? Pentru prisacă, că bunelul poate rău, avea prisacă. Stropeau creanga de copac, eu stăteam, zis, să mă prindeți voi, n-a să mă prindeți voi. Și îi stropeau până am căzut între ciment acolo și gard și ne-am spart capul și răcnem și... Frate, ne-o stricat, dimânțică, te rog, numai nu plângi, te rog. Deci, dacă mă întreb ce țin minte, astea sunt momente. Dar, Dorin, cum veneam eu de la școală și nu, școala avea două drumuri, de să mă duc spre casă și spre mămuca, buneii din clip. Cum ajungeam eu după lecție și mâncam smântână de pe ulceraș, ou prăjite la mămuca, pâine așa ruptă din lighean și astea, ia că eu am mult le conștientizez. Îmi păreau așa, ei, acum. Deci și gust avea mâncarea mămucă, eu... Nu poți transmit și lipsește. Dar măcar ai reușit să faci un clip cu ei. Că tu atunci așa ai spus, îi fac clipul ăsta pentru ca ei să fie... Absolut, doar pentru ei și a fost, mă bucur că a fost lucidă până în ultimele clipi, știi? Dar când ei au plecat? Bunelul a plecat când filoteia mea cea mai mare avea 3 luni, prin 2017, dar bunica un an și ceva în urmă, dar după o țintuire la pat de vreo 3 ani, știi? Și eu... Când am aflat, iată, momentul că ea a decedat, uite, primul moment, m-am gândit la ușurarea ei, pentru că s-a chinuit mult. Probabil și-a ispășit tot acolo și acolo e fericită. Dar tu erai foarte atașată de ei. Foarte. Deci ea, în timpul studenției mele la Neaga, mama mergea să facă studii pentru că eu mă învățam în bază de contract și toate gențele mele trimitea tata cu bunica de acasă. De ce mama a plecat? Pentru că mama e mai la mine e vulcan. Ajungem acolo. Hai un pic despre copilăria ta. Deci da, mama ta voia neapărat să fii interpretă, să faci muzică. Te-a luat în ansamblu. Dar ea aștepta cu nerăbdare să vadă dacă tu ai talent. Pe la 6 ani zicea că... Ea, da, ea vroia să vadă, dar eu nu-mi închipui că putea să fie altfel, știi? Era foarte la dânsa știi cum a fost și asta pentru mine e tot timpul un exemplu și față și de copiii mei. Ruga ei și dorința ei mare a coincis cu ceea ce mi-a pus mie Dumnezeu. Că ea putea măcar și în genunchi să stăi. Doamne, fă-o artist. Dacă aici n-aveți să fie nimic, o sămânță. Că un copac trebuie să crească din ceva, înțelegi? O floare trebuie să sămânță. Uite așa și vocea, ca să dea roade, să cânti tu, să te știi lumea, trebuie să fie o sămânță și sămânța asta trebuie prelucrată și... prelucrată și... Dar lucrat. Mai este o chestie. Mă uitam tot când vorbeau inclusiv buneii tăi și mama ta. Deci buneii tăi n-au lăsat-o pe mama ta să facă muzică. Și era visul ei să devină interpret. Într-un fel, eu sunt dau un scenariu pentru că nu s-a realizat. Ea prin mine se vede realizată. Dar iată, tu știi acum tendințele astea de parenting, de tot așa, când părinții încearcă să le impună copiilor ceea ce ei n-au reușit. Da, dar mie îmi place ceea ce fac. Zic, a coincis ce a vrut ea și dorința și ruga ei cu ceea ce mi-a pus Dumnezeu și mie mi-a reușit. Eu am prins, eu am mers pe drumul corect. Dar tu ai avut alternativa de a alege? Dacă stau și mă gândesc, nu.
Dar știi de ce? Pentru că eu până a venit la Neaga, până te duci și faci o facultate, eu deja eram în tătă forfota asta. Eu înțelegeam ce înseamnă să câștigi un premiu, pentru că eu mergeam la concursuri cu ea. Ce înseamnă să cânti cu o orchestră profesionistă, să îmbraci un costum popular, să stai în culise, să vezi alți artiști mari. Ea ușor, ușor mi-a făcut gustul ăsta. Trebuie să ai răbdare, Dorin, eu nu știu dacă aș avea. Eu i-aș spune fetele, da, du-te și fă ce-ți place. Nu. De ce? Iată, uneori părinții trebuie să fie atent la cei ce copiii, dacă este. Eu mă gândesc că dacă ea vedea că eu pe alăturea, mă trimitea la Bălți și făceam o școală, să fiu profesoară de școală primare, de clasele primare și cu asta. Dar i-a văzut și m-a ascultat, m-a adus la Andrei Tamazlăcaru, la Ioan Dascăl. Ia vedeți, ia, poate cânta. Poate, poate, iau și fată, iau ce dă, la Galina Pslaru. Măi, dar uite și fătușa, iau și Diamanta o cheamă, știi, fac și eu. Că parcă aveam ceva pregătit, știi, cum făcea mama. Îmi spunea, ia ca să ne ducem la Chișinău cu trienul. Și cu trienul e cu paturi și noi o să dormim și așa ajungem dimineața, așa să mergem la cafeneaua aceea, unde mama a învățat. Ia că așa îmi descria o poveste, dar la un copil, știi, să vadă Chișinău. Și ia ca noi o să dormim, la cine o să dormim? Ia ca la unchiul și ăla sau la neamul și ăla, știi? Și pe urmă îți spun, vineam, am dat de oameni buni care, iată, știi, mama cumva mi-arăta. Eu mai zburdam cu gândul la Irina Bivol când îmi plăcea rochete scurte și astea, dar ea mi-arăta o leacă altă drum ușor, știi, că e chiar alt drum cu tătul, știi? Păi, dar te îmbrăcat, spuneai acolo, când vedeai că toate sunt îmbrăcate așa, ei, mai, și tu stăteai cu catrință. Ei, și asta scârbă, era și tristeță, că toate fetele în rochete albe și eu, dragă, noi. O pinci, o chinci, cum ziceam noi, și cu basma neagră, că era Sofia Vicovean, că a trecut să prutul la noi și era un val așa de înțelegi, și ea mă făcea Sofia Vicovean ca pe mine și acum am poză cu șalinca aceea neagră și astea. Dar eram deosebită, așa cum îi zic eu filoteii mele, când acolo au avut el un concurs și eu îmbrac în costum popular, mama. Tu ai să fii cea mai deosebită, să mă ții minte, că toate, nu o să vin niciun îmbrăcat ca tine. Și-o primit diplomă, nu zic, mama, ce ți-o spus? Încerc, știi, să... trebuie să știi cum să iei copilul, dar să vezi potențialul. Cu deasă l-ai cheltuit tu niște bani, dar bani nu puțini în zilele noastre. Atunci eu nu cheltuie, mama cheltuie bani de drum, să venim de la nord și asta. Nu să dădea bani, să faci cântic, dar noi veneam și cu cânticile noastre. Veniam la orchestră, acompania domnul Dascăl, știi? Era altă industrie. Dar acum cheltui bani nu puțini să vadă la televizor și crește. Și copilul lipsit de talent. Copilul crește. Eu mă uit la postul ăsta pentru copii de muzică. E extraordinar. Și fetele mă întreabă, când, mama? Când tu ai să vrei tare, mama într-o noapte îți faci cântec și tu ai să ieși și ai să cânti. Dar vor fetele? Așa încă, știi? Pe aici vreau, dar pe aici nu vreau. Nu. Când ai spui, mama, eu vreau să ies să cânt alături de tine. Cântec este, auzi, parcă este, eu vreau să văd dorință. Dar dacă tu ai să nimbli așa, eu n-am sper timp și banii. Dar părinților, ce le-ai spune celor care vor neapărat să-și vadă copilul vedetă și interpret? Nu știu dacă neapărat vedetă, să îi fac un moft, că copilul să aibă ce arăta la copiii lui, știi? Să-i facă asta, dar să vadă. Să vadă. Eu înțeleg că acum la studio totul să... Lasă-mă întrebi pe poetul cealaltă de la studio. Sau pentru cine îi faci cânt? Când vreun compozitor îi face cânt celul. Ia-n ascultă-l, te rog. Spune-mi obiectiv. Este, este, noi, noi. Dar mulți nu aud. Deci ei sunt atât de fixați. Păi, dar cine n-aude? Cuiva? Că îi spui părintelui. Nimeni nu îi... Le trece cheful, Dorin. Da? Muzica necesită foarte mulți bani în zilele noastre, mai ales de muzică ușoară. Dacă eu ies cu 300, 250, 300, 350 de euro cu o piesă, la muzica ușoară întreabă colegii și ai să vezi. Le trece dorul, îți spun eu. Și copilul crește și simte el altceva și zic, mama, mulțumesc frumos, mi-ai făcut, am fost vedet 4-5 ani, ne ajunge. Dorin, eu când am intrat la Neaga eram 10 fete. Catedra se deschisese după vreo 7-8 ani de pauză. Catedra Canto Popular. Am venit 10 fete în părie ca să ne tragem de chic acolo. Ei, da, noi ne-am prietenit foarte ok, am fost foarte... Am absolvit două, eu și încă o fată, dintre care s-au dus deodată la stomatologie la Universitatea de Medicină. Restul, care au lăsat, care și-au luat academ, care s-au dus în Italia, care s-au dus la altă facultate, care... Să vezi, cum, să vezi tu cum meseria asta îi dă pe-n sât pe toți. Nu reziști. Și dacă n-ai voință,
n-ai susținere și un pic de bani, că așa au venit timpurile, n-ai făcut nimic. Spune despre plecarea ta la Neaga. Deci la 15 ani ai venit aici și mama ta a plecat în străinătate. La Moscova. La Moscova a plecat. Da. Deci efectiv tu trebuia să plătești contractul și nu era ieftin. Deci cum îți spuneam, s-a deschis în bază de contract, doar așa. Și vrei, nu vrei, pe atunci erau 3.000 de lei, erau bani. În 99, Și trebuia de făcut un sacrificiu. Țin minte bunei și multe rude, măi, Lida, măi, poate totuși te gândești și duci fata la bălți, că-s greu. Dar nu-i stă nimeni în cale. Și îi mulțumesc, asta e un exemplu de viață, înțelegi? Vrei ceva, dar nu-ți stă nimic, auzi, nu mă opriți voi. Fata asta scânte și punct. Și era nevoie, de, iată, vezi, o leac de bani, cum zicem noi. Era nevoie, eu trebuia să fac studii, eu trebuia să plătim contractul. Director nu le interesează. Eu n-am venit din familie cu mulți copii să mă scutească sau familie săracă. Nu, eram o familie ok, dar greutăți ca la toată lumea, înțelegi? Și s-a dus mama și mă duceam și eu vara. Tot la Moscova? Da, n-am știut niciodată. Tu ai lucrat la Moscova? Cu mama ajutam, l-a vândut harbuș, l-a vândut legume, fructe. Cum lucrează moldovenci? Lucrau acum deja, au dat toți pe Europa. Și mă duceam vara și ajutam și n-am sunat niciodată, Dorin, noi nu aveam telefoane mobile. Ne auzeam, eu tram la gazdă și ne auzeam la fix. Și n-am sunat niciodată când m-am dus vara și n-am văzut tot, deci tot ciclu anul școlar. Eu m-am dat jos din tren, nu știu cum. Nu știam cum i-arată. S-a schimbat? Nu, am uitat-o. Da, ea mai trimitea poze, colete de la tren, da? Și m-am dat jos din tren și așteptam să văd și eu. Nu știam cum. Și cât timp mama ta asta? Iată muzica, sacrificii. Și am ajutat-o, pe urmă eu am venit înapoi. Eu acum vorbesc și îmi dau seama că am și eu două fete, știi? Nu dea Dumnezeu, așa zile, așa greutăți. Dar tu spuneai, prin la acești tu erai lângă mama ta, că eu am fost tot, mereu lângă ea. Și ea pleacă. Eu țin minte, ea nu putea să se ducă în mahală la o vecină fără să fiu eu alături. Deci așa o legătură am avut, nu pot să-ți dau. Eu n-am avut surori, n-aveam cu cine mă juca, adică aveam frate, dar fratele era cu băieții. Și mama era Dumnezeu și este, înțelegi? Și să n-o vezi 9 luni de zile. Că îți spun, nu te puteai, nu era Viber, nu era... Și m-am dat, eu n-am sunt nici senzația asta, m-am dat jos din tren. Mă uitam să vin, dar cum îi arată? Înțelegi? Nu că uiți de tot, dar nu îți închipui. Cum e mama la păr, la haine, la... Nu știai. Pentru că era doar fix. Și auzeam permanent... Se gândeam că ea cât greutăți acolo, se gândeam că și la repertoriu, că să-mi fac repertoriu. Ea era conștientă că un artist, el începător, fără repertoriu e zero. Asta o să ajungem. Și cam așa. Dar ea s-a povestit prin greutăți. Cât de greu i-a fost acolo. Ei, e așa cum e greu. Dar acum o rog eu să stea acasă și să bucure de roade. Dar așa ea. Dar unde ea? Unde lucrează acolo? La moment în Italia. Și tot lucrează ca toate moldovenii? Da, badantă. Dar vine. Vine și cred că nu mai pleacă. Gata. Deci nici puterile nu sunt alea, nici... Dacă tata pe atunci era tânăr, acum e mai în vârstă și trebuie să fie... Eu foarte rar plec acasă. Mai degrabă vine tata la noi, știi? Frate meu la fel, fiecare cu jobul, lucrul lui, rutina, greutățile noastre și așa și ne luptăm și... Trebuie să fie împreună ei deja. Dar mama ta a făcut sacrificiul ăsta pentru tine? Absolut. În mare parte. Îmi lipsea mult, mult îmi lipsea. Și unde mai pui, că eu am mai zis și în alt interviu, unde mai pui? Eu nu aveam susținere profesională de la profesoara la care eram. De ce? Să zic că Diamanta, că toți știau, profesoara știa, unii mama aceea, te cunoști. Și să zic că uite... Mămica, ai plecată, dar e pentru tine și uite ce e, așa să facem.
ei, ce să facem dacă alții așa li sunt talentați la natură, dar alții ce? Ce, adică nu te considera talentată? Probabil. Și chiar îți spune asta? Și eu am ajuns să cânt, Dorin, o spun asta în exclusivitate, eu am ajuns să cânt, să fiu iubită de oameni, dar profesorul a ajuns să fie în Italia. Îi doresc doar sănătate, dar nu toți pot fi profesori. Foarte mulți profesori distrug elevii moral. Și asta o spun în conștiință de cauză. Și demotivează. Ai, ce vorbești? Pe de altă parte... O vorbesc și mi se ridică părul în cap. Pentru că eu când m-am dus să fiu profesoară, Dorin, eu cu fiecare elev în parte am stat, eu cu fiecare plângeam. Fiecare îmi spunea istoria lui, dar tu vezi, eu sunt foarte emotivă. Povestea și noi, eu mai cântam ceva la pian de mamă de asta, eu plângeam odată cu ei. Dar cum să distrugi copilul acela? Cum tu? Cum dar să nu-i dai tu? Ce faci când copilul chiar nu are talent? Tu ziceai că ai avut o situație cu o fetiță care i-ai zis că, uite, hai încearcă altceva. Da, e corect asta? E foarte corect, dar trebuie să știi cum să-i o spui și când și cum. Fetița, e bine mersi acum, o salut, face actorie, e minunată, ținem legătura, mă bucur de ea. Dar cum, adică ea apreciat sinceritatea ta? Cred că da, dacă vorbim și suntem ok în continuare, ea nu știu, dar cum să-i zic dacă nu avea? Cum să-i zic eu, ieși și cântă, fată, cu toate că eu la toți copiii mei, studenții mei, am insistat, ei au pus bănuți cu bănuți, eu am găsit studioul, am găsit băieți, iarăși ei au pus suporta cheltuielile, că mă rog, le-am explicat, asta e. Dar sunt cheltuieli așa, să vă facem la toți câte un cântecel. Și am făcut la toți câte un cântec, au imprimat, i-am dus și dus la emisiuni, fiecare să iasă și încă iarna am ieșit cu un grup de colindi, un grup cu colindi, așa, ca o profesoară ce îi susține. Deja fiecare ce atitudine avea față de cei ce face, asta e deja aparte. Unul nu prea vroia învăța, alta o durie în gât, alta o durie. Trebuie să vezi. Gabriel nebunul, el începea deja să apară, să fie solicitat și nu vinea și nici nu îi spunea. Și eu stăteam și l-așteptam și îi spuneam, e, tu mai băiete, cea mai mare insultă a unui profesor să nu vii la lecțiile lui. Nimic, nu-l insulta cu nimic altceva, nu veni la lecții, ignoră-l. Și spuneam, spune-mi sau ceva, sau nu vinea. Dar oricum l-am susținut la examen pentru că el a prins ușor ceea ce am vrut eu de la el. Dar tu ziceai că Gabriel nebunul nu era cel mai bun elev. Că nu vinea, păi din considerentul ăsta. Că nu vinea. Da. Dar vorbind pe plan muzical... Încercam să muncim, pentru că Gabi, o fiul nebun, nebun, cu familia lui de ochetă și care îl evidențiază, felul lui de a fi și astea, el vroia să învețe, numai nu că era așa de exemplar, înțelegi? Dar când am încercat să alergem împreună piese, repertoriu, alegeam... Îl puneam așa într-o lumină bună, prindea repede, dar voi știi, el probabil îl cunoști. El da, el a fost la interviu aici și el, era da, foarte... Da, și el iese pe scenă, el îi... 5 minute, acordați linii și eu ați arăt. Înțelegi? Cam asta e cu școala. A fost greu. Dar și el a avut momente dificile acolo. El povestea că da, nu-l prea iubeau la colegiu. Pentru că ieșea din... Tipare, da, el. Și acolo trebuie să fii ca nu toți? Nu că trebuie să fii, dar iarăși profesorii s-au învățat. De aici până aici, știi? Dar cum îți permiți? Și ești obraznic chestii de astea, știi? Cu toate că el era, ce ține de obiectele muzicale, el era ok, din cât eu cunosc. El cu celelalte obiecte. Dar iată, există percepția asta în spațiul public, că mai sunt unii colegi de breaslă care nu obligatoriu îl iubesc pe Gabi nebună. Cum explici tu asta? Pentru că îți spun, Gabi a ieșit, știți cum, de-a rândul anilor au ieșit interpreți, cum înțeai frumușei și eu cântau la microfon. Gabi a venit ca o vijelie, știi, când iasă-și pe scenă și felul lui de a fi și a ieșit altceva. Și plus și familia asta care, înțelegi? Cine mă, de unde, cum, de ce? Și cu nebunul. Și cu nebunul, înțelegi? A ieșit altceva. Mulți deodată îl... criticau, după care, colegi de-ai mei, după care și-au zis, băi, dar băi, tu ăsta muncește, degeaba noi îi aruncăm, știi? Alții, bă, din contra, s-au înrăit și mai tare, pentru că el a început să cânte și cu multe orchestre, așa, are susținerea doamnei Julia, trebuie să recunoaștem. Și asta contează? Și pentru el foarte mult. Fie ce vorbești, asta e un... Dau un cuvânt de doamnei Julia și Gabi cânt, înțelegi? Și bine, că e lingușitor. Băi,
așa, relativ, luați-o cu lingu. Noi la un moment dat toți poate ne-am lingușit când ne-a trebuit ceva. Acum nu poți să zici că eu sunt dreaptă și nu m-am lingușit. Poate cine nu m-am lingușit odată pe lângă Domnul Neamț când trebuie să-mi dai voi undeva și să zicem, da? Toți avem la un moment dat că e lingușitor, că își face interes. Că... Bine, mai ales pe în industria asta muzicală, aici cam toți vor să-și facă o melodie cu o orchestră mai bună, cu un aranjament mai bun și au și ei o atitudine așa mai... Să acaparezi teritoriul, știi? Un pic cap în pământ, dar îți faci interesele. Da, dar voi prieteniți cu Gabi acum. Da, noi avem legături chiar de familie. Eu n-am spus niciodată când Gabi chiar venea, stătea bună cu fetița mea prea în prima... Pe bune? Da. Gabi nebunul da? Stătea cu fetița ta? Da. Și cum? Filotia îl iubește la nebunie. E ok. Noi, eu că l-am cunoscut, Gabi era încă copil la Cahul, student. Și noi am avut un turneu național pe aici, prin Cufuiego, așa, și era și Gabi. Și noi îl luam acasă la noi să doarmă, că el n-avea unde. Hai, te mai duci la o rudă, dar ceva nu iese, știi? Și... îl luam la noi și el a apreciat. Mie mi-era milă, știi? Mai face el glumic. Tu nu vroiai, mai mult Ion vroia. Că Ion spunea, Floare, hai să luăm, Floare, m-a dezmerdat bărbat. Floare, hai să luăm acasă. Că ia uite. Dar eram însărcenat cu prima fetiță. Știi, nu, n-ai nevoie de nimic, vrei liniște. Ei, hai, și el, tot timpul mi-a dus și aminte asta. Mai mult Ion. Măi, băiete, tot e bine. Zic, și încă acum comunicați, da? Da, e suntem... Constant. Da. Dar tu cum explici fenomenul Gabi nebunul? Gabi a prins firul iarăși Instagramului și a făcut niște cântece bune și felul lui de a fi. Gata, aici n-ai ce... Că e lingușitor, că nu e lingușitor, că faci show, că nu faci show, că e clown, că dansează, de cât vrei, ce vrei am auzit. Asta e felul lui de a fi și peste 20 de ani Gabi nebunul tot așa o să fie. Numai că poate fi unele... știi, afirmație, o să fii mai echilibrat, pentru că asta e experiența. Acum e tinerel și mai zici. Cum ai tânăr, Doamne, nici nu nici, păi ce vorbeam eu la 22 de ani sau cât are el? Eu nici nu scot eu capul din cușcă, știi? Să revenim un pic la colegiu. Spune-mi, de fapt, ce înseamnă să studiezi la un colegiu de muzică? La mine tu, a fost baza colegiului. Ce se asociază la tine asta? E complicat? E stresant? Vocea veșnic răgușită? Nu. Eu vreau să fac aici o remarcă foarte mare, pentru că eu am vrut să renunț la muzică. La un moment dat venisem tot de la Moscova, am lucrat cu mama și am venit și când am văzut că atitudinea asta, profesoara asta, iar era ok, dar nici nu ia, nici nu pune, știi? Mă rog, am zis că mama, eu renunț. Nu, nu se poate pierdut timp și când îi plăti bani și eu nimic să nu iau. Și atunci, Valeriu Vdovicenco, care îl salut, e un mare muzician și un mare profesor, multă lume îl cunoaște, era șeful nostru de catedră. El era la cantul academic, dar catedrele erau alăturate, erau acomasate. A zis, nu te duci, eu nu-ți dau voie să te duci. Eu știu cât de tare, mai cât aș opus nădejde din tine. Vezi că amuș în septembrie, amuș pe la sfârșit, vine Pavlenco, așa îi zicea, Pavlenco, Ioan Pavlenco. Și o să ia ore aici. Iată, eu îți propun la dâns să te duci. Numai nu renunța la muzică. Zis și făcut, Dorin. L-am așteptat ca o gură de aer. Și iată, atunci a fost o cotitură de mare la mine, în viața mea și în cariera mea, pentru că totul s-a schimbat, a venit omul de care eu aveam nevoie, profesional, să cresc. Mulți l-au criticat, mulți au vorbit. Profesional, eu am luat tot ce-a trebuit. Dar, în primul rând, susținere, încredere în tine și descătușare. De ce îl criticau? Criticau că... Era dur? Nu, că avem fetele, că glumești cu fetele. Că... Și eu la 60 ceva de ani a venit dumnealui și eu cea să-l schimb. Sau... Eu am venit să fac muzică. Că dumnealui mai face pauză de cafea și hai, fetele lui am făcut masaj aici, nu știu și... Hai, nu interpretați, vă rog. Cine o să vrea o să interpreteze orice. Eu știu că eu am făcut muzică la domnul ăsta. Eu am luat școală de cant. În momentul în care ai ajuns la Orchestra Folclor, erai foarte tânără, 25 de ani. Da, 2008. Asta ce înseamnă? Un credit de încredere? Sau voiau și ei suflu tânăr?
Probabil, dar vreau să fac o remarcă, nu știu dacă am spus-o, cred că. Eu, după ce am finisat, nu mi s-a deschis ușile așa ușor, hai vin la. Tot maestru Paulenco mi-a zis, fată, tu ai plătit ani, contract. Și la conservator tot la contract am nimerit. Pentru că era o colegă de-a mea, Leanuța, care ea era mai bună în solfegiu, dar solfegiu asta e tot. Și ea venea de la dirijat coral și era as. Și a fost ea pe locul întâi și era un singur loc bugetar. Eu eram mai cu foaie verde, frunză verde, dar cu solfegiu tot, dar era mai mult taxată pe repertoriu. În fine, și-am plătit și el îmi zice, fată, tu ai plătit atâția ani contract. Du-te, fată, la ministru și șere loc de muncă. Cum, maestru, să mă duc? Iată așa, fată, ăsta-i dreptul tău civil, sau cum? Da. E, Dorin, și m-am dus. La ministrul culturii? Da. Și ai cerut loc de muncă? Să zic cine era. Cine era atunci? Marian Cosma. Nu știa nici ce orchestre sunt. Nici cum să numesc. Nici și vreau eu la dânsul. Eu îi lămuresc, eu sunt interpretă de muzică populară, eu am absolvit. Eu am stat o vară, s-a început, iată, anul, da? Mi-e trebuie undeva să lucrez, eu trebuie să fiu aici, eu trebuie să achit chirii, eu trebuie tra-la-la-la-la. Cât o să mă întrețănă părinții? Eu m-am achitat studiile. Eu trebuie să lucrez. Și eu, la mine, diploma nu e că să mă trimis la un club sau o casă de cultură. Acolo sunt alți specialiști. Eu sunt interpretă de muzică populară, licențiată în muzică. Eu trebuie să-l activez în orchestră. Ca să mă aduc eu adăugător să lucrez și profesor undeva, asta e altceva. Eu trebuie să lucrez pe meserie. Nu s-a mișcat. A mai trebuit să revin o dată. Bună ziua, iar eu sunt. Nu și eu lucrez, ori nu lucrez. Ori nu m-am plătit bani la stat. Și atunci dumnealui, da, la și orchestră. Dar eu zic, unde este loc? Da, dar nu, habar n-avea. Acum, bine că unde el, să fie sănătos, dar n-avea treabă, adevărul. Era perioada lui Voroni? Da, cred că da. Și la un moment dat s-a mișcat, a doua oară când m-am dus, nu știu, am fost ulterior sunată de domnul Neamț și a spus, trebuie să vii la noi că s-a evit o ocazie de lucru. Și uite așa, și n-a fost ușor nici la Orchestra Folclor, am fost testată ca în armată, știi? La fără 10, fără 15-10 să fii la lucru. Ce cânti? Zic, dar eu am la Fântâna Părăsită, noi asta știm, că noi asta am imprimat cu tine. Mai departe, fă-mă, Doamne, o holubiță. Bun, mai departe. Scrii în carte. Doar două piese ale? Da, adică demni de orchestră și așa. Nu pot să zic că am fost talentată, să zici, lasă că o să faci sau... Trebuie repertoriu. Trebuie. Fă și știi. Pe mine m-a surprins când am aflat că la Fântâna Părăsită, hitul tău și mulți probabil cunosc melodia și nu știu cât o cânti, dar e foarte cunoscută și nu doar în Republica Moldova, tu ai adus-o de acolo din sat. Da. Într-adevăr, cum spune mama, la 3 de noapte s-a trezit, pe comoda de lângă pat era magnetofon electronica și eu... Eu dormeam cu mama și o aud, că ea se trezește și apasă. La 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 la. Și dimineața mă scoală. Scoală, trezește, cânt un cântic. Ei de-am găsit text, tot, Dorin, asta e, să trebuie să poți așa să fii. O găsit text. Deci ca să fac o remarcă pentru toată lumea, unde să mă aud, Dorin? Că mi s-a spus că am luat cânt cu Maria Ciobanu. Nu, fraților, dați pe căutare Maria Ciobanu. Și o să vedeți că coincide doar textul. Dar textul este unul popular. Și vă spun de unde e luat. E din folclor din Câmpia Sorocii. E o carte așa cu copertă violetă. Și nu țin minte, să mă interesez și pagina, să mă uit să vă spun. Și se află textul la Fântâna Părăsită. Deci e un text accesibil pentru toți. Adică oricine îl poate lua, nu este... Poate să-l ia, poate să-l ia. Oricine să pună, mama având culegerea înainte, i-a venit un text și a venit textul ca pe o mănușă cu melodia asta care a făcut-o. Și uite așa am început eu să cânt piesa asta. Și am cântat-o, ți-am spus, cu noduri și când eram mai mari și cu ea am intrat la Neaga și cu ea. Și în 2003, iarăși, la insistența domnului Paulenco, a zis, du-te, fată, tu ai venit cu locul întâi de la Târgoviște. Eu cred că domnul Neamțu, nu, eram studentă. Eu cred că domnul Neamț o să te primească și o să imprim piesa asta frumos, făcută cu orchestra. Și m-am dus
Și am zis, domnul Neamțu, iată așa și așa, mă cunoștea, eu am venit și vreau să fac două imprimări. Hai, ce avem? Uite așa, bun. A doua piesă fiind o sârbă, fântâna, fă-mă, Doamne, o hulubiță, care am cules-o de la cineva, de la o mătușă de pe Mahal. Asta mama ta a auzit-o, da? A auzit-o, da, și ea a pus mâinile în urechi ca să nu uite melodia, pentru că doamna, mătușa ce ne-a dus noi să cântăm, ne-a cântat-o printre ușă, n-a vrut să ne permit că bărbatul era beat. Și a zis, of, duceți-o, vă rog, de aici, că așa se nevoit și necăjit, că bărbatul ne-a bat și face... Nu și mai știu cum o cheamă, cântă-ne-o, te rog, o leacă, și eu o țin minte. Și eu mi-o cântat-o, țin minte, printre ușă o cântat-o. Fă-mă, Doamne, o hulubiță ca să zbor la mea măicuță. Și mama își deși, dar tu de amanta mergi, vezi, dă bună seara la oameni. Dar la Fântâna Părăsită, tu ți-amintești când prima dată ai cântat-o sau când prima dată ai cântat-o cu public? Care a fost reacția? Eu nu țin minte când am cântat-o, când eram mitică, nici cu public nu țin minte. Eu acum pot să-ți spun ce reacții trezește, că acum sunt mai conștientă. Ca să înțelegi că eu nici n-am fost conștientă ce cântec bună am. Asta mult timp a fost, eu pe urmă. Știi când mi-am dat seama? Eu am imprimat-o și respectiv la emisiunea La Vatra Jocului, toată lumea știe, duminica era... Radio Moldova, răsuna piese și uite, a răsunat în premieră o tânără interpretă și eram în cămin cu fetele și am dat radio-ul la maxim și eu m-am trezit. Doamne, ce cântec frumos! Abia atunci, Dorin, eu nici când imprimam nu ne-am dat seama. Cât așa am cântat-o, știi, poate, Doamne ferește, nu cel mai profesionist mod, că eram, știi, boboșel verde. Dar atâta suflet s-o simțit, știi, eu pe mine, eu ca să-mi dau seama că sunt foarte critic și auzându-l, zic, știi, acolo niște floricele făceam eu, știi, am răscolit multe inimi. Recent, deci foarte recent, de Ziua Culturii, am fost la, o să-mi aduc, Sada Clia, cu Orchestra Folclor și Tatiana Slivka prezentă. Zic un moment, eu sunt modestă la chestiile astea, dar fac o legătură ca să-ți dai seama ce mi-a adus piesa asta și ies și... Spune Tatiana, interviul Zestrea Neamul cu ea ai făcut, ea a fost la Sofia. Și zice, acum vreau să chem o interpretă care de la Sofia vine și cu cântec și cu nume și spun doar atât, la Fântâna Părăsit și toată lumea. Diamanta, fete rău. Wow. Ei, asta a fost ceva. Dorin, pentru muzica populară și pentru oamenii de la țară și pentru că era sala plină, e ceva pentru mine. Asta e o realizare. Asta e foarte frumos. După cântec lumea și când m-a filmat, am un story acolo, m-a filmat și am zis că, bă, leu, știi? La fântâna părăsită, de iarbă acoperită, o bătrână și un moșneag stau în sapă și-n toiag, măi. Nici nu șed și nici nu sapă, ochii-n lacrimi și-i adapă. Crești copii, te necăjești, se fac mari, te părăsesc, măi. Și așa mai departe. Foarte frumoasă. Tu i-ai dat o nouă viață când ai făcut clipul. Da. Cu bunei tăi. După 10 ani. Stăteam într-o zi de Paște, în aprilie, cu soare și stăteau bunei mei sub fereastra saraiului, cum zicem noi, și așa se încălzeau la soare și nu știu ce discutau ei de-ale lor și tot zdădeau așa și tot se ștergeau unul pe altul așa, aveau grijă. Și eu stăteam pe alt prag și mă uitam, zic, măi, ce imagine, știi, dar astea sunt bunei din clipul meu care eu cânt. Și în mai am filmat. Cât costă să faci o melodie? 300-350 de muzică populară. Care sunt componentele? Textul, încep cu text, melodii sau invers, melodii, text, aranjament și studio. Deci, textul... 350 la moment. Aranjament 100 și ceva de euro, da? Studio tot 100 de euro în primarea și deja textul poți să-l găsești și mai ieftin. Da, depinde cu orchestra, cu cine faci. Costurile cele mai mari sunt pentru un clip. Cred că clipul, dar iarăși depinde ce-ți propui, știi?
Eu nu înțeleg. Eu m-am prins de muzică la... populară. Muzica populară nu are nevoie de clipuri. Du-te cu orchestra și cântă într-un colț. Eu m-am de... întâlnit cu Roman Burlaca. Îi apreciez munca și tot ce face. Și zic, Roman, când faci un videoclip? Și zic, Diamanta, muzica populară. Așa e de complexă. Și așa e de... Ea nu necesită mari kino. Și adevărul e că e așa. Tu ai vrut să faci clip cu Roman Burlaca, da? Da, eu m-am gândit așa, l-am văzut. Dar eram cu Mihai la tabăr, apropo. Zic, Mica, ia, hai să-l întrebăm. Și când facem un clip? Dar el chiar a menționat așa în interviurile lui. Nu, muzica populară. Dar eu cum m-am prins la gândul? Că eu, a fost un val, da? A fost un val și românii veneau aici și cu Oleg Butnaru filmau la greu, multe melodii. Și filmau și cu actori implicați. Eu singură mă uitam și eu mă uitam la ce se petrece acolo, acțiuni, și eu n-auzeam despre ce se cântă. Eu, ca fiind de acolo, adică tot din industria asta, eu mă uitam la poveste acolo, cu unul s-a dus, altul a venit, unul l-a amăgit, l-a prins sărutându-se, ia că așa mă uitam. Măi, dar despre ce au cântat? Ai unii și unii auzeai, știi, că mă rog, nu ești surd. Pentru ce? Hai să revenim la melodiile tale. Ia. Vrei să zic care este preferata mea? Da. Cânt la lume că mi-e dragă. Oh. Eu nu știu dacă mulți o cunosc sau dacă fac asocierea cu tine, dar eu de mult știu melodia asta și pe mine m-a surprins că nu are atât de multe vizualizări pe YouTube sau poate că e pus pe mai multe canale, da, și cumva s-o dispersat. Dar e fabuloasă. Las că o să o filmez. E dată de ei. O să o filmez. E ca o carte de vizită. La inițiativa lui Anatol Vițu, un muzician care îl știe toată lumea muzicală, venind la orchestră, el așa ca un tată s-a prăchit. Dar și vrei să cânti tu? Da, zic, da, nu știu. Dar și vrei să spui tu la lume? Ia că tu ieși, spune despre tine. Și iată piesa asta, dacă stai și te gândești, fiecare... Dar la mijloc am luat piesa lui Nicolae Sulac, care la fel e luată de la un alt lăutar din România, ca să nu se facă interpretări de ce spun toate astea, că la noi numai dă-le motiv de discuție, știi, și apoi ia că coloa cânti cu coloat. De atât aș spun. E de repertoriul lui Nicolae Sulac, care la rândul dumnealui a luat melodia de la alt violonist din România, Floarea Cioacă, dacă nu mă greșesc, și și-a făcut un cântic. Floicică șolalea, de ce nu pot eu cânta să mă audă măicuța? Măicuța și o surioară cu dor de la inimioară, pentru că dumnealui era orfan. Și piesa asta mai puțin a fost așa auzită, mai puțin. Și domnul Vițu, fiind prieten cu Nicolae Sulac în tineret, a zis, ia că piesa asta a lui Nicolae Sulac e mai puțin auzită. Ia n-apuc-te tu o leacă de capul ei și schimbă, eu pune niște versuri așa despre tine cântă. Și așa și-am făcut, a doua strofă am lăsat-o. Foi dor de mamă, dor de tată, dor de nucu de la poartă. Dor de mamă, dor de tată, cum cânta Sulac odată. Plângeați de dorul lui și chiar și puiul cucului, pentru că el are un cântec cu puiul cucului. Mulți or fi și or mai doini, dacă adânsă n-ar mai fi. Și după asta a făcut Corneliu Bătgros intervenția. Ta era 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 din repertoriul Sulac. Ta era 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 era. Ta era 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 era. Ta era era. Din repertoriul Sulac, ca să ne ducem acolo undeva. După care am revenit iarăși eu că nu cânt să fiu lăudată, cânt la lume că mi-e dragă. E foarte frumos. Și mai este da, încă una. Da, m-am mirat, nu știam. Care îmi place tot mult, dar bănuiesc că și multe mame tot o apreciază, nu e ușor mamă să fii. Iar e aproape milion de vizualizări pe YouTube, dar cred că potențialul ei este mult mai mare. Tu la un moment dat am ai cântat-o cu fetița ta, scena. Dorin, eu eram gata, deci eu și locația am găsit să o filmez și am aflat că sunt însărcinat cu a doua fetiță. Ideea noastră a fost care? Crește un pic burta și începem să o filmăm de pe acum, cum mama e însărcinată, după care naște, după cum alăptiez. Așa după... și? Ne-am cumpărat casă și s-o schimba planurile. Dar melodie, chiar și fără clip. Revenim la ea. Dar nu rămâne tot. Ia să vedem dacă o iată cunosc cei piesa care... Iată piesa asta, ea e demnă de videoclip. Dau un clip... Că îți plângi la început și până la urmă, pentru că asta e mama, mama e unică pe lume. Îți scriau femeile?
mamele. Ce vorbești? Pe mine m-a sunat din România, nu mint, că mie nu-mi place să gresc aiurea. M-a sunat o interpret și a zis, cât vrei pe ea? Asta e operă de artă. Hai, Doamne, te rog. Doamnă, cât vrei pe ea? Zic, dar tu știi că piesele sunt ca copii? Eu ce-mi vând copii? Nu, Doamne. Ascult-o cât vrei, scrii comentarii, cântă-o la nuntă, live. Eu sunt foarte strictă să nu cânt pe negativele mele originale. Pentru că e munca mea. Și zic, cântați-o, distribuiți-o. Nu mă n-o vând. O zic, Doamnă, dar e altceva, atâta se cântă despre mamă și copii, dar piesa asta e altceva. Și eu, într-adevăr, am fost foarte mirată când am primit-o de la Dumnezeu să odihnească Mariana Honcheru. Nu e ușor, mamă, să fii, știi? Eu așteptam, am și eu pe lume un copil, sau mi-a dat Domnul un copil, sau am ajuns și eu, ceva, știi, banal. Nu e ușor, mamă, să fii. Știi tu să intrigi lumea? Toți așteaptă acum despre ce melodie e vorba? Cât va fi ploaie și vânt vor fi, mame pe pământ, măi. Prin voia lui Dumnezeu, mamă, am ajuns și eu, măi. Când mi-am luat copilul în brață, s-a schimbat întreaga viață. De când a venit pe lume, cânte cu mii rugăciune. Nu-i ușor, mamă, să fii, să dai viață la copii, măi, că și mari, dacă ajung, tot la pieptul ei se strâng, măi. E superb și textul, dacă eu m-am învățat în ultima perioadă să intru în esența textelor de muzică populară. Era îmi plăcea așa, pentru o horă, hai, pe la anunț, pe așa, dar acum, de când discut mai des cu interpreți de muzică populară, încerc să intru în esență aici e cheia. Ideea e că eu i-am sunat imediat ce am născut, vroiam, uite, eu simțeam, eram însărcinat și zic, Doamne, poate mă luminez și îmi vine ceva să scriu eu. Și am zis, mai, da ce să o stau și să o dau pe mâna specialiștilor, o să mă înțeleagă ce vreau eu, știi? Tu cânti live mereu? Tu ești foarte principial în privința asta? Eu mă tem să cânt pe fonogramă. Mă tem că... Dar nu pe fonogramă, pe un plus. Pe plus, plus. Dorin, îmi pare că oamenii îmi observă. Pentru că eu fac... Sufletul meu simte atunci altfel. Eu, de exemplu, multe cântece le-aș reimprima din nou, pentru că eu le cânt mult mai bine live, deja. Așa de bine s-au așezat și în mușchii vocali, gen, omule care e frate, hai români la joc, eu trebuie să le imprim. Eu atunci le-am simțit, așa e frumos. La omule care e frate, Corneliu mi-a zis, nu-ți dau voie, eu știu că poate tehnic tu ai să faci altceva, dar acolo se simte suflet. Zic, las că pune-o suflet și a doua oară. Și când o să vină timpul de CD... Dar asta apreciază publicul când vede că tu cânti live. Înțelege? Tu înțelegi că asta e o vibrație dintre om care cântă, eu nu știu. Să mai zici o chiuială, măi. Păi când e vesel, da, eu să știu. Acolo știi cum trebuie să știi când chiui, că eu mai chiui și pe plus. Trebuie să știi când chiui și eu pot stau și să nu chiui în momentul ăla. Of, hai, chiui, măi. nu, măi, nimeni. Și asta e și un minus pentru mine, pentru că mă duc la petreceri și sunt aparataje diferite, sunet ăsta. Și se aude prost și mă pune și pe mine poate într-o lumină proastă, știi? Nu-i chiar perfect, că îi lumi mult, îi gălăgie, mai sare vocea, mai nu-i chiar curățel. Dar asta eu. Mă scuzați. Este adevărat că interpreții așteaptă ani la rând ca să-i imprime cu lăutarii? Poate, da. Eu vreo un an, jumate am așteptat și eu. Ce așa mult, Dumnezeule, ce se întâmplă acolo? Ei sprijin și în alte proiecte, Dorin, ei nu stau și cior peste cior, hai, nu vine poate rău să facem. Nu, ei sprijin mereu. Eu am mai auzit artiști care spuneau că stau deja de 2 ani, 2 ani și care sunt mai, ei, noi avem o leacă de experiență, ne cunoaștem, hai, te rog, Corneliu, cum intri în studio, te rog, bagă partițiile mele mai prin prima sau, știi, dar au fost, da... Nu mai țin minte la care piesă am așteptat, dar nu, se merită, asta nu e o problemă. Hai să animăm un pic și femeile care au bărbați de pusarană, care țin la ele și pe care îi apreciază, pentru că vreau să trecem un pic la viața personală, dar tu ai scris o melodie dedicată soțului tău, da. Am bărbat de pusarană. Dorin, să știi că am analizat mult acest text, eu l-aveam de mult, eu acum l-am scos, am ușor un an de că l-am scos.
Dar eu de mult îl analizez. Și cânt cu și bărbatul. Dorin, nouă femeilor interprete, la un moment dat, vâltoarea asta șântet și apunde să nu ne apuci prea tare vedetismul, da? Sau, ei, na, vedetismul, așa. Ne trebuie un om alături cu picioarele pe pământ, știi? Dar asta nu înseamnă că să te trag în jos sau nu. Categoric despre altceva vorbesc, adică ajunge unul, un artist în casă, e suficient. Eu cu soțul meu am fost prieteni mulți ani. Și la un moment dat când am început eu să-l privesc cu alți ochi, în anumite circunstanțe, eu așa am început eu să-l privesc cu alți ochi, așa. Și țin minte, noi eram prieteni și el îmi spunea, eu n-aveam mașină atunci, și apelam la el, hai du-mă la nunta ce e câine afară orașului, hai du-mă, știi? Și noi vorbeam, eu îi spuneam că am pe cineva și nu e ce trebuie sau ceva. Și el știindu-mă de mulți ani, așa, mă rog, ți-i trebuie un bărbat să te susțină în carieră și să fie așa un stâlp, știi? Și că așa la bărbat e el, știi? Nici nu m-am gândit niciodată. Dar viața e imprevizibilă. Ei, sunt nevastă, sunt și mamă, am bărbat de pus la rană. Doamne, ție îți mulțumesc, măi, Ionică, te iubesc, uite așa. Foarte frumos, dar ai așa un feeling atunci când cânti melodia asta, chiar unde ai fost și la TV și... Iată, trebuie să o filmez și pe asta, în rest ce să fac, ce fel de clip să faci la piesa asta, să ies cu dânsul, unde să mă duc? Acolo, sărutul, romantism, chestii. Nu știu, el cum a reacționat când a auzit prima dată piesa? I-a plăcut și a zis, pui, a-s-o iei. E romantic? E bună. Da, are momente. Tu ziceai că ăsta, eu am un bărbat simplu. E un bărbat așa cum păi trebuie să fie. Păi dar nu cu toane, cu statuturi nu știu de care. Să... În ce domeniu el lucrează? El activ cu acte în regulă și pe documente, aeroport, poliția de frontieră activat. Dar noi ne-am cunoscut mult mai târziu, deja nu mai activa. Hai să luăm cu începutul. Tu te-ai căsătorit la 31 de ani. Da. Aparent târziu, ar zice unii. Da, ar zice unii, da. Dar, bine, eu nu consider că este târziu, este... Eu până la 31 m-am ocupat de muzică. Știi, eu că stăteam și mă gândeam. Am învățat de la 15 până la 20 și ceva, m-am angajat la 25 până la vreo 6 ani am lucrat, după care m-am și căsătorit și de la 31 încoace cresc copii, dar concomitent mai și cânt. Dar tu erai foarte pretențioasă la bărbați? Cum explici? Nu, n-am găsit potrivit. Ai avut niște experiențe mai nereușite? Da, cine nu a avut, Dorin. Cu relații toxice, cu cercuri? Da, manipulări. Că ai scânt atunci când a smars din Aida Julia. Serios? Doamna Julia, tot sănătatea vă doresc. Așa îți spuneau da. Foștii? A, așa-i. Dar conștiurul lui Dumnezeu. Și adică nu te susțineau în muzic și nu carieră? Nu mă susținea, da. Da, dar mă vedea așa și... Cine s-a este din muzică? Să ne știe. Și, păi, deci... Dar tot o lecție. De ce? Pentru că odată cu... Dezamăgirile astea sufletești, eu am ajuns să cânt în cor la biserică. Eu am ajuns mai aproape de Dumnezeu. Eu am ajuns să țin post. Eu am ajuns să merg la un duhovnic. Și de acolo multe, multe lucruri. Din cauza dezamăgirilor în dragoste? Dezamăgirilor. Ai fost trădată cumva? Am fost, da. Și eu, asta a fost doar spre bine. Bine, atunci eu nu-mi dădeam seama că eram în întuneric, știi? Dar Dumnezeu lucrează prin oameni, mi-a trimis oamenii buni în cale la un moment dat și m-a luminat. Pentru că multe fete cad în alte patimi, dar eu mă bucur că și de acolo s-a schimbat tot. Am cunoscut niște oameni minunați cu mătrii noștri, familia Bunea, care sunt nanu fetițelor noastre. Am început să văd ce înseamnă o familie frumoasă. Spune un pic despre soțul tău. Tu, într-un interviu foarte voalat și de departe, ai zis că el mai merge peste hotare.
Tu, Diamanta Paterău, interpretă, care mergi pe la evenimente, mulți se gândesc că se câștigă bani enorme aici și ai putea să întreții 9 familii, dar 3. Soțul tău merge pentru ca voi să vă puteți, v-ați luat locușorul, colțușorul vostru, un apartament. Deci, el deci, a plecat la muncă mulți ani peste hotare? Dacă mă întreb inițial, eu eram categoric contra ca el să meargă peste hotare. Zic, ce fel de relație asta? Și așa e greu când stai pe loc și tot, dacă peste hotare. Dar a trebuit să facem acest compromis pentru că cu salariul de 1.100 plus petreceri și el ce mai activa acolo și cu aeroportul bine cât de mult au închis-o cu poliția de frontieră și nu știu ce, nu face. Am mai încercat ceva el să mai dezvolte. Nu faci treabă. Și iată, mai văd alți perechi, cupluri care stau și se gândesc cum să facă. Măi, altă ieșire de a te duce peste hotare. Nu vezi. Te impune situația, înțelegi? Când a plecat prima dată? Fetița mea avea 7 luni, Filoteia cea mai mare. Soțul tău a plecat peste hotare când fetița avea doar 7 luni? Da, venea la 3 luni, acum ca să înțelegi că nu stăteam cu ani. A fost greu, Dorin. Dar unde și ce făcea? Inițial în Franța, după care s-a dus mai civilizat în Olanda, pentru că acolo este sora lui, de mulți ani stabilită, și l-a ajutat să se aranjeze legal, frumos, cu asigurare medicală. Pentru că, vă dați seama, peste hotare te duci nu să lucrezi director de bancă, dar lucrezi în domeniul construcțiilor și atunci e un lucru cu risc. Deci soțul tău lucrează și acum inclusiv în domeniul construcțiilor în Olanda. Da. Dar asta v-a ajutat spre ca să adunați... Dar asta în schimb, Dorin, am strâns curaua, cum zici, am strâns din dinți, dar în schimb noi în 3 ani ne-am achitat, am început iată reparația. Vă zic așa cum este, nu e așa de roz. Am făcut și tu ai rămas singuric cu fetița aici? Da, după aia... inițial m-a ajutat mama, după care a plecat și mama, și lui mama tot îi trebuie. Și am rămas cu Bona. Deci mama ta în Italia, badantă, soțul tău în Olanda, în construcții, dar unii au în continuare impresia că ăștia artiștii se scaldă în aur. Nu se scaldă. 5.400 de lei am de la filarmonic. Asta e salariul tău de artist? Da, eu reușesc să pun, să achit grădinița, să achit serviciile comunale și evident că nunțele ne scapă. Acum nu ne jăluim, într-adevăr. Și la nunți mă bucur că a început lumea să mă perceapă ca interpretă pe program și e mult mai ușor, pentru că de când sunt mamă eu nu mai pot pierde timpul, nopțile. Sunt, merg și acum am nunți, dar e foarte greu. Cât de greu e să menții o relație la distanță? Foarte greu. Deci vorbim în toată seara, de 3 ori pe zi, cât îi permite lui acolo. Dar iarăși cât îi permite. El acolo trebuie să te descurci singur. Ți-ai făcut acte, ți-ai deschis firmă și fii bun și lucrează. Adică nu-l presează nimeni cu ciocanul în cap, nu. E destul de civilizat și Olanda știe că e o țară civilizată și de asta am făcut legături că putem vorbi mai des. Și am fost și noi acolo, odată cu începerea războiului, eu am crezut că eu mă voi muta acolo și m-am dus inițial pentru o perioadă bună de timp și am zis că nu. Îți lipsea muzica? Lipsea ce sunt eu aici. Și am zis că... Fetițele mele, o să creșteți, mama o să vă înțeleagă și o să vă duceți unde vreți voi. Dar eu stau acolo unde voi să mă vedeți fericit cu tata. Deci tu ai avut gândul să emigrezi? Da. Și chiar să renunți parțial la muzică? Mă gândeam că făceam naveta sau mai luam din cont propriu sau cumva, știi? Sau pe perioada asta cât era război, că nu se știa ce va fi. Și acum el este acolo și tu ești nu, aici? Nu, el e acasă. El acum acasă, da? A renunțat să mai meargă peste hotare? O să meargă, dar din ce în ce, pentru că noi ne-am atins. Asta era și scopul nostru, ca să luăm col. Dacă este baza, baza e casa. Dar celelalte le faci, noi ne descurcăm. Poate se revarnoarce înapoi în organele lui, nu știu, vedem, timpul o să arate. Dar evident că nu o să stea mult timp. Hai să vorbim un pic despre fetițele voastre, Filoteia și Ștefania, sau Ștefania, cum e corect? Ștefania, nu Ștefania. Originale. Dar de la tine nu aveam o altă așteptare, că tu totuși ești Diamanta, știi? Și ar fi fost straniu să fie acolo Ana și Cristina. Toate că și astea sunt nume frumoase. Da. Zi un pic despre principiile voastre de educație a fetelor. Aveți ceva anume sau așa, cum dă Dumnezeu?
Eu, evident, mai mult cu webinarele, parentingurile le ascult și încerc să văd, mă sfătui și apelez la doamnele psiholog. Unele chestii că pur și simplu sunt neputincioase, Dorin, în unele situații. Deci, chiar nu-i ușor, mamă, să fii, și asta nu-i, că, lăsând la o parte toate insinuările, așa și este, mai ales cu generația care vine și îmi spune, dar nu vorbi așa cu mine, nu vorbi urât cu mine sau nu îmi striga la mine, ce tot strigi la mine? Mamă, dar nu strig, dar ți-am zis de câteva ori, mamă, și tu nu faci. De ce nu mă auzi? El e smicuță. Torin, cea mare merge anul ăsta cu Doamne ajută la școală. 7 ani, unde să înțeleagă ei? Mititei. Cum? Să strâng jucării, nu înțelege? Să vezi cum înțelege. Și îi spun de 10 ori să îmbrace, dar dacă îi trebuie ei ceva, e înaintea mea la ușă. Ei, în fin. Copiii așa sunt. Tu ești categoric? Ești aia care mama a zis? Nu, taman că eu am lăsat-o. Iată, greșelile la prima, nu, cam nu le permit la a doua să le fac. Dar știi care e problema. Și am ascultat parentingul. Nu contează, din România eu, doamnă. Și am obosit la un moment dat să o ascult și eu zic, gata, eu am înțeles. La copil trebuie să-i pui limite. Dacă nu-i pui limite, te chinui și tu și el. Și trebuie să știe, spune nu. Nu se poate. Și îi argumentez de ce nu se poate. Iată, cu filoteia, noi cam, Doamne, așteptată și ce vrei, la 32 am născut-o și toți în capul ei și cadouri și nu știu și vreau de asta, a, bine, îți cumpăr. Dar ce nu poți spune copilul cel că și e prostie, de exemplu? Explică-i că e tare bine înțelege. Și iată, cu Ștefi, cu Ștefania, noi am aplicat asta, eu cam am aplicat. Cam încearcă să o copie pe surioară, așa, dar Ion tare, le iubește și ele, Doamne ferește, tăticu. Și el le permite tot? Nu. El cam e autoritar în unele momente și pe mine mă doare, dar mășcă buza, cum să zice. Adică dacă o zis tata, tu nu te duci acolo, nu, să le mângâi de cap. Dar nici nu trebuie. Corect, mi se pare abordarea. Nici nu trebuie, pentru că dă-i voie și pe mine mă doare și eu stau la bucătărie și aud, zic, Doamne. Of, și aud plângând și aud. El le ține moralul, ce faci? Eu mai mult îs cu moral la el. El vede o situație și de ce faci asta? Dar de ce tu așa? Eu așa nu o să-ți permit. Uite, așa, știi, și mai aspru, vorba. Bărbatului meu e aspră, nu știu cum. Eu cu filotei am avut ieri o situație, n-a zis la revedere doamnei doctor. Și eu zic, mami, și ea a ieșit și eu am lăsat-o, dar doamna doctor, nu, ea cheamă înapoi. Și nu știu cum, parcă am pus copilul la perete, știi? Că de ce nu zici la revedere, știi? Dar eu de asta le spun, asta nu înseamnă că nu vorbesc, copilul știi că trebuie să-mi zică bună ziua. Da, așa eu fost ei, știi? Și doamna doctor a fost mai insistentă. Pe de o parte mă bucur că un pic a tras alarma aia, stai o leacă, că nu e așa cum vrei. Dar de ce ar trebui cineva să se implice în educația copiilor altora? Eu în privința asta sunt categoric. Când văd alte mame, când încearcă să-i educi pe copiii altor femei, păi stai o clipă, ocupă-te de copilul tău, eu o să am grijă, pentru că altfel... Aici scade autoritatea mamei în fața copilului. Copilul trebuie să... Nu, să ea știe foarte bine și eu, dar cum să-ți spun, Dorin, noi când eram noi, dacă ne făcea o profesoară sau cineva observație, o luam mai cu, știi? Adică am stat tare mult și am analizat ieri și eu am știut că degeaba doamna doctor spune că ea nu o să zic. Ea s-a blocat. S-a blocat și așa s-a uitat, știi, părului și... Tu prea mult ceri, așa un fel, știi? Spune, mămică, la revedere, mămică, tu doar știi toate astea. Și după asta, moral. Zic, tu ai văzut-o pe mama vreodată, de undeva să-mi s-o duc și îi dau exemple. Tu ții minte, iată, când doamna ce mi-a dat așa, eu am zis. Și acasă spune, Ștefi, dă-mi te rog, sau asta, mulțumesc frumos, cu plăcere. Chestiile astea, eu le învăț, eu nu... Ta. Și ea, doamna, ce m-a ofensat pe mine, doamna doctor, când mi-a zis, mama zâmbește și astea. Dar ce trebuie să fac, să sar și eu asupra ei? Ia, hai, gata, lasă. Nu, deci eu aici aș pune limit. Eu nu am copii, dar în momentul în care aș vedea că cineva aș permite copilului meu, da, eu o să merg acasă, o să zic, o să explic și fac asta cu regularitate, dar zic, haideți, dumneavoastră vă faceți munca pe care o aveți de medic, dumneavoastră nu sunteți specialist în parenting și așa, ați crescut copiii, bine, mersi, am venit, vă mulțumim și-o pentru zis că... asta, dar...
Da, mi-a spus că zici ca ea să înțeleagă trebuie pedepsit, adică să nu-i cumpărați, de exemplu, cei ce vrea ea. Asta știi cum, ca la terenul de joacă, părinții care au un copil cu un an mai mare, gata, ei știu tot ce trebuie să facă. Cam așa, Dorin. Dar tu ai o declarație minunată într-un interviu, tare mult mi-a plăcut și eu vreau un pic să o discutăm. Copiii vor fi fericiți dacă părinții vor fi fericiți. Știi că la noi mulți părinți renunță la fericirea lor pentru confortul copiilor. Și copiii cresc într-o familie unde există mereu supărări și certuri, da? Doar că sunt undeva condiții mai bune sau sunt într-o țară mai avansată. Dar părinții acolo nu se simt acasă, se simt străini. Tu ce părere ai despre asta când părinții renunță la confortul și fericirea lor de dragul copiilor? Ei vor crește cu o mare traumă. Eu stau acum și mă gândesc cum am crescut noi, știi? Nu zic că s-au fost ce, e ca la toată lumea, nu ceva așa ieșit din comun sau ceva să mă traumeze. Pe mine taman că traumele astea au fost plecările mamei. Că mama mea a plecat la Moscova, nu, apropo, nu când am venit eu la Neaga, e mult mai devreme, de asta și am zis că m-a învățat să fac mâncare mult mai repede, să gătesc. Și mine plecările astea mă dureau, că nu e mama lângă mine, știi? De asta și zic, eu elementar văd, când avem orice artă cu soțul sau ceva, în contradicție, și eu văd fetițele mele deodată așa, stau tensionate, știi? Gata, nu-i bună înțelegere. Ceva s-a întâmplat cu mama și tata. Mama, dar ce se întâmplă? Tu nu-i poți atrage destul atenție. Dar... Și zic, cum să trăiești în așa? Sau să fiu eu în altă țară? Eu de ce îți spuneam? Ce să fac eu în Olanda? În primul rând e foarte greu să mă realizez eu acolo. Orice, ce să fac? Curat? Acolo mai puțin faci curat. Studii la 38 de ani? Studii... Ok, niciodată nu-i târziu pentru o studii. O profesoară doar, că vorbisem cu cineva, o profesoară. Dar trebuie să înveți olandeza, nu engleza, știi? Și zic, să mă vadă chinuind Sara, Ion obosit, eu iarăși chinuit. Ce o să le oferim noi la copiii ăștia? Ce o să vadă ei? Nu! Și da, țara dezvoltată. Nu, nu, nu. Stăm acolo, ne simțim bine, ele foarte mult admiră ce aici fac eu, mă copie. Ele sunt ca o burete. Și cele mai sănătoase valori este că să-și vadă mama cu tata, cu bună înțelegere. Ele știu că prințul lui mama e tata și dă-i voi, știe, fi, dă-i voi lui mama lângă prințul ei, știi? Adică nu te casă mic să bagă, știi? Tata, tata, nu e prințul meu, voi o să aveți pe ei, așa mai glumim. De ce? Adică voi vă vedeți aici, în Moldova? Poate în România cel mult. Vedem timpul cum arată, dar... România, pentru că și iarăși nu departe, aici poate pe la Iași, ca să fim aproape și de părinți și e greu, eu greu mă dau la... Hai să vorbim un pic despre invitațiile la nunți. Tu mergi la nunți. Da. Mai nou cu program, da? Da? Ai avut perioade și acum mai rar mergi cu program pe noapte, dar da, foarte rar. Dar nici nu rezist. Cât costă să o inviți la o nuntă pe Diamanta Paterău? De la 300 în sus. De la 300 de euro? Da. Cât ar fi maximum și unde? În funcție de local sau în funcție de zonă? Am la Iași cu 800. În România, practic, e dublu prețul. Da, am la Iași cu 800, așa, dacă să-ți spun exact așa. Dar asta ce implică? Ce? Programul meu de 40 de minute, o oră, hai. Deci tu mergi acolo, acolo sunt, tu mergi singur. Eu merg cu tableta mea, mă conectez microfonul meu și am plecat. Și fac veselie, dar... E rentabil în România să mergi? Ai de solicitare dacă, acolo? Dacă mai mult pe aici. Așa, au început deja. În perioada nunților, când este sezon, cât de des ai? O nuntă, două, trei pe săptămână, una, două pe noapte? Două pe săptămână sau două programe pot fi într-o săptămână. Sau am făcut față și eu la trei programe într-o seară, dar e enorm de greu. Nu, eu sunt femeie, totuși. Și mai ales când cânti live? Și eu cânt live și eu după un program sunt legumă, Dorin, pentru că eu nu mă duc să arăt acolo
ce rochi am, eu cânt, eu fac veselie, eu ridic oamenii, pentru că pentru asta m-au chemat. Da, ai și muzică veselă și nu, e unica părăsită. Intervenție care o fac, asta e Fântâna Părăsită și e binevenit cu oamenii și mai trag aer, că n-o să sară numai în sus. Dar în rest? În rest e muzică veselă, eu am sârbă de nuntă, am hore bătute, am... Care, ia zi o chestie din asta care e mai puțin cunoscută de publicul larg. Frunzuliță vede floarea aleasă, iuhu! Astă seară nu dormim pe acasă, astă seară nu dormim pe acasă, dar petrecem la o nuntă aleasă, dar cu vin bun, cu lăutari și cu lumii multă, așa nuntă n-am văzut, da, de toamna trecută, iuhu, și așa. Asta e melodia ta? Asta e sârbă de nuntă, Cornel mi-a făcut-o, da. Foarte faină. Păi asta-i sârbănașelor, eu le zic. Zi-mi cea mai stranie situație pe care ai avut-o la nunți de când mergi tu, pentru că ai totuși o experiență. Of, Doamne! Sau mai neobișnuită, sau care te-a marcat cel mai mult? Când moderam înainte. Soacrele s-au luat de chică. Străiau de păr? Da, cum? Nu cred. Da, zic... O sărit una la alta și a zis, o, femeilu, stați-o. Păi, dar care era motivul? Una au pus mai mulți bani? Nu, nici nu o să-ți vină să crezi că alaiul la una s-a ridicat mai tare că alaiul la ceilaltă. Și, dar ce să mă duc și să ridic oamenii? Dar soacra mică era așa de modest și asta, da, asta mare era în foiet tare, știi? Și o sărit la asta. Da, și eu eram și nu mă descurcam, deja au intervenit și Mirli. Și... Măi, am avut un program. Iată că mi-a mai adus aminte. Ei, mai Dorin, un frate m-a chemat să-i fac... Deci doi frați nu trăiau bine. Și m-a chemat, ei au venit fără să știe celălalt, Mirele, că nici nu i-a chemat la nuntă. Și i-a venit și zice, tu intri și începi, cum nu faci din apă vin, nu faci din frate străin, cât ai frate cu ei, spune, nu ești singur el pe lume. Și noi pe melodia asta o să intrăm. Genială idee. Iată, grăiesc, ea că iar mi se face părmășuc. Nu, hai, spune. Măi, Dorin, pentru care fetița care, doamna care și m-a invitat, e și o verișoară de-a lui Ion, ea soțului și zic, măi, Măriuța, dar mi-ați dat o sarcină grea. Am intrat, am zis, bună seara. Vin și eu cu o surpriză muzicală și să trăiți, să fiți fericiți, așa. Și din partea lui Octavian și Maria, această melodie pentru voi. Mirele așa a stat și i-a fost greu pe suflet, s-a văzut și am început. Și eu le-am zis că eu le arăt semn, știi? Și m-am întors așa că lumea a început să danseze. Ei, Dorin, mă crezi că n-am cântat? Deci mergea negativul, nu puteam, curgeau și roai. Cum, Doamne, așa de frumos, atât de emoționant, dacă nu văzut bunica nepot, covniș cu nepoții, dar frații între ei și-au dat mâna, s-au îmbrățișat. Pe bune, deci atât de emoționant, adică e moment frumos. Foarte frumos, dar eu nu puteam și nu mai țin minte, pare mi s-am pus melodia din nou, că zic. Păi stai o clip, uitați, oameni buni, dacă sunteți certați cu fratele, o chemați pe Diamanta Patirău și ea cu melodia asta, da? E genială. Eu te zic că așa mișcare. A fost. Oameni... Și ei s-au împăcat și tot ok, da, au stat la nuntă. Da, cred că cel puțin a rupt, știi, lanțul ăsta a supărării, știi? Ce nu-ți place la nunțile moldovenești? Vorbăra e multă. Când spun banii pe masă, acum mai rar. Da, dar și moderatorii, dar depinde. Iată, de exemplu, de ce se cântă mai mult în România? În România nu este moderator, oamenii așa... Firesc, trec la masă, tot ei se ridică. Bine, dacă mai zice două cuvinte interpretul, așa, bună seara, hai vă rog, vă invităm, mire și mireasă. Nu se ia moderator la ei. Și să cântă, să pune accent pe muzică multă, ba chiar muzică de ascultare, de atât acolo, un pic mai greu. La noi aici sunt ușoare, noi degeaba ne jăluim. E vorbăraie multă, dar dacă nu-i vorbăraie, nu faci bacșiș. Știi că la masa mare când se vorbește, atunci omul s-a deschis și el comandă, înțelegi? Acum mai nou s-a venit cu căsuța asta de strâns bani, au pus-o în fața mirilor și foarte bine. Iasă frumos ca la școală, știi? Ai venit, ți-ai spus discursul și ai pus și ai dat și la lăutari, știi? Adică este și un plus și un... tare îmi pare rău că în loc de muzica tradițională se axează pe
Of, Doamne, muzică de asta, ai văzut mai nou ce se face, cum se joacă prosoapele, cum se joacă sarmalele, colacul, știi? Ai văzut? A modernizat modernizarea așa, asta, cu dobi, cu nu știu cum, ce fel de... El poate e o gură de aer, e o nuanță nouă, știi? Păi dacă s-a cântat un hostropăț tradițional, acolo îl cânti exact 2 minute, 3 minute, îl cânti și să leagă prosoapele sau... Asta e nunta, se pierde. Și ce am observat eu? Că unii artiști numără concertele, nunțile altora și banii altora. Se vorbește în mediul ăsta și așa, că ăsta nu e chiar bun, că nu prea face față la nuntă, că tot așa. De ce există concurența asta nesănătoasă între artiști? Tu ai o explicație? Eu nu știu dacă asta e concurență nesănătoasă. Cum? Dar vorbesc, nu știu, iarăși, asta e legat... Tu înțelegi, asta tot e o bârfă, da, să zicem, tot bârfești pe cineva, că așa la nu faci fața asta. Dar să ține de fiecare, eu nu știu ce să zic, acum... Puțin se vorbește despre asta, există anumite grupuri între artiști, cineva este invitat la concert, altcineva categoric nu, dacă face concert un anumit grup. Și aici, în mare parte, între orchestrele astea mari. Poate în orchestre, între orchestre mai mult, da. Și sunt unii artiști care prioritar... Da, mi-mi place, Igor Cuciu cânt cu toți. El dar tu ce treabă. Faci? Tu cânti cu toți? Da, păi cum îți ziceam, încă am permisiuni, că permisiune, că eu nu sunt proprietatea cuiva. Eu îmi fac obligațiile mele la lucru. Și dacă m-a chemat, pot să fie un vizor, tot e spre binele orchestrei. Înțelegi? Că eu, când ai să faci un concert și o să mă scrii pe afiș, o, dar pe Diamant am văzut-o la concert cu Lăutare. Ia mă duc la concert la folclor, de exemplu. Deci e doar de bine. Eu acumulez experiență, eu... Fac, înțelegi? Eu am impresia că artiștii iau un pic mai puțină libertate decât jurnaliștii. În cazul meu, de exemplu, eu pot să fac orice vreau, sunt propriul meu șef, îi invit pe cine vreau la interviu, eu consider că persoana asta este relevantă și o invit și nu contează ce părere are o orchestră față de persoana asta, cum ea este văzută de colegi. Mie îmi pare interesantă. Dar artiștii am impresia că trebuie cumva undeva să lasă capul jos, nu cumva să-l supăr pe dirijorul respectiv sau nu cumva să supăr pe colega respectivă care are influență mare în lumea muzicii populare. Și dacă eu o să zic că nu a fost corect în raport cu mine la o emisiune, ea o să zic, auzi tu, Diamanta, ți-ai luat, cum se numește chestia aia? Catrința. Catrința și du-te acasă. Posibil, n-am de astea, îți spun, mulțumesc domnului dirijor că... Nu te-ai luat de păr cu nimeni dintre colegi, așa, asta e am înțeles, metaforic dar nu. Vorbind. Să-mi amintească, poate, dar nu. Încerc să găsesc gașcă, noi trăim bine, iau cu fetele din Lăutare, Tatiana, Lilia, mai nou, Mihaela, am făcut un colind împreună, avem toate patru. Deci, asta trebuie să fie cel mai frumos, pentru că asta vedem noi pe scenă. Dar trebuie bine, nu știu. Nu, fericire și tot așa. Și ceea ce se întâmplă în culise și despre ce se mai vorbește, uneori supără și de genul te gândești, băi, dacă și ăștia stau și se mai mănâncă între ei, atunci... Pentru că succesul nu se iartă. O leacă mai mult succes. Ai? Asta îmi spuneam că și maestru Bătgros odată am fost. M-a invitat la Odată în Viață, avea un proiect în România și m-au invitat și pe mine și discutau. Orice se iartă. Dacă n-ai succes, o să te începe a mânca tățca. Tu cum te poziționezi acum în lumea muzicii populare? Una dintre interpreti care nici bătrână, nici tânăr. Sunt iubită. Cred că trebuie un pic mai multă inițiativă din partea mea spre a lucra, să fiu mai mult în vizor. Asta vorbind de online. Și... ar trebui ceva, niște proiecte care să mă readucă mai mult, știi, gen un CD, gen un concert. Dar ce te stopează? Ne gândim, finanțele. Trebuie să te axezi binișor așa, știi. Ei, dar eu ți-am spus acum, ala și saxată. Și reparații. Asta e prioritar casa, acum fără nicio... Și nu-mi pare rău. După interviu tu ai zis că mergi la Supraten, da? Deja asta e glumă la colegii tăi. Da. Gata, ai repetat? Hai du-te la Supraten. Așa că, dar să știi că e o etapă frumoasă. Asta face parte din viața unui om. Și Dorin, eu n-am sponsori. Hai, poate vă oferiți cineva după asta. Dar ce, sunt artiști care au sponsori? Își găsesc, da cum? Poate când faci, mai ales un spectacol, îți găsești niște, sigur.
Vrei un concert al tău la Palatul Național? Nu neapărat. Vreau să scot două CD-uri, dar cu CD-urile mai spravesc. Și mi-ar fi plăcut un CD cu un concert, știi? Dar cum crezi tu? Ai umple sala Palatului Național? Eu cred că da. Dacă o spun în exclusivitate. O umplu, să dorim. Știi că ăsta e visul, am înțeles eu, printre voi artiștii, da, ca să ai un concert solo. Păi la... da, asta e o roadă mare, știi? Iată, atunci, și o roadă și un examen. Eu cred că eu umplu. Dar acolo depinde de mulți factori. Eu aștept data aia. Diamanta, poate rău, a umplut noi sala Palatului Național. Dorin, noi asta am aruncat în univers, așa că universul să lucreze. Eu cred și în asta. Dar tu acum ți-ai permite ca mama ta să stea acasă? Tu să o ajuți din ceea ce faci din anunți, să nu mai fie badant în Italia? La câte gusturi vrea mama? Mama mea e cu gusturi, mama mea e femeie de la nord, Dorin. Ea vrea nu știu de care gard. Ea vrea, nu știu, și eu o susțin, dar mai moderat, mămică, mai moderat, că nu e sărac așa și n-are, dar și el cu pofta mare, știi? Și ea acum, ea e din vară dusă și ea încă nu știe ce înseamnă 100 de euro la moment în Moldova, știi? Și eu tot îi spun, zic, mamă, eu nu exagerez. Tata, să fie bine. Hai, mamă, bun. S-au schimbat. Eu vreau, Dorin, eu vreau, așa cum mamuca mea a avut, a fost prezent în viața mea, a trăit fiecare moment în viața mea. Când a venit... Mamuca mea tare vroia să mă vadă mireasă și când a venit Ion acasă mai ei, l-a văzut, așa, nu, el întâi a venit așa în vizită. Atunci mamuca mea a zis, după care a spus tu. Mi-a spus, dragul mamuca, ai frumoșel, știi ce vorbești și nu grăiești mult, dragul mamuca, să iei, să tași, știi? Tăcutul ăsta spune multe. Nu că eu trebuie să mă tem de Ion sau ceva, dar adevărul e că dacă taci atunci când trebuie, ai de câștigat. Dacă mă întreb ce am învățat în câțiva ani de casnicie, e asta. Când e zarva cea mai mare, mai bine închideți. Lasă de la tine. Că nu o să rezolvi și mai greu și o să vă spuneți cuvinte poate grele la nervi. Și a doua zi, a treia zi, îți vine ocazia și tămân de tema aceea. Și eu spui așa ca pe farfurie tot și se realizează mai mult și vă auziți unul pe altul. Când oamenii vorbesc mai încet, inimile se ascultă mai bine, știi? Adică mămuca ta a dat ok-ul. Și a dat ok-ul și mi-a dat multe de înțeles. Și faptul că, ascultă, dragul, nu grăiește mult. Știi, la un bărbat să grească mult, asta așa e de urât. Și că eu îmi dau seama peste timp, uite și cuvinte de aur, mi-a zis mamuca. Dar tătuca, să vezi aici altă experiență, el deja era un pic pe altă lume, așa, când a venit chiar să-mi dea inelul acasă, frumos, și l-am chemat noi mai târziu să mănânce, că avea și puțin probleme, greu mânca, știi, zic, hai să-l chemăm. Tătuc, mă ta înțeles aici și trece. Nu, zic, o venit să mă șeară din ireasă, nu și du-te. O venit om așa departe să o cheltuie, du-te. Mă dorit. Genial. Un subiect pe care îl discut cu toți artiști. Și vreau să-l discut și cu tine. Concertele politice. Ai cântat pentru politicieni și partide politice? Nu. Niciodată? Nu. Dar știi cum am nimerit odată fără să știu? Și o să spună că pentru că eu sincer. Este un intermediar prin oraș și mai face concerte și te sună, Diamanda, poți pe data cu tare? Da. Hai, duceți-vă, este un hram acolo, la Rășcani. Pe lângă Rășcani, la nord. Bun. Cu cine? Iată și Gabi. Om, cu Gabi, taman, mă duc. Cu Gabi nebunul? Da. Ajungem acolo, întuneric, am ajuns, tot ok. Dar mi se pare că am mai fost întâi la univa și am cântat și am venit încolo, nu mai țin minte. Când ajung, Dorin, dar acolo o stea mare, pe panou și ăla. Socialiștii. Și să facem, mai Gabi. Mai era acolo niște interprete. Dar nu vă faceți griji, Doamne ferește, ei, hai. Zic, măi, oricum ar și cu steaua așa în spate. Hai, români, cu tăți la joc, hai să facem. Și m-am dus și am cântat, Sorin, dar cu inima ghem.
Și vroiam să mă dau jos, dar n-aveam cum acolo să te dai jos. Fie o întrelume, știi? Era chestii de aparataj, n-avea suni, n-avea. Dar chiar te simțeai incomod? Foarte. Adică spun cu mâna pe inimă, înțelegeai că s-a profitat de voi. Deci n-am știut și zic, Doamne, nu m-a patit noapte și n-a mai pune nimeni nici pe Facebook și nu ne-a filmat nimeni. Am cântat, noi banii luasem din timp, asta e ideea. Și nu poți să... Și am cântat și Dumnezeu cu Dumnezeu și mai mult am zis și eu atent. Și au insistat cei de la Șor. Da, au insistat. Doamne, voia să aveți... Că zic, mai orhie e mare, știi, poate nu... Dar de-am mă tem deci la orhie, știi? Și nu, și n-ai doamnă, cântat că pentru... Nu o să iasă nimeni și să vorbească, nu o să... Doamnă, dar o să aveți bannerul cel în spate, afișul cel la vostru. Păi da, mulțumesc, doamnă. Hai vă mai gândiți. Eu insistau, dar insistau. Măi, doamnă, dar nu înțelegi că da, du-te și găsești pe altcineva. Nu. Adică dacă tu știi că este un concert politic organizat de un politician, da, nu mergi. Orice politician sau cei pe care tu nu-i susții, știi, da, cred că nu e cazul. Chiar și să mă suna și cei de la PAS pe care i-am susținut în alegerile anterioare. Nu trebuie să te bagi. Zici, sigur că suntem și noi cetățeni, avem opiniile noastre, știi, și te duci și cânti, dar... Mai este cealaltă parte. Artiști, Aura, de exemplu, zicea că eu nu cânt pentru... Știu, doamne. Pentru politicieni, eu cânt pentru public. Dar nu sunt cu viziunile celui partid, cum să cânti, înțelegi? Eu știu că acolo e lume. Adică e o dilemă. Și-a ieșit înaintea mea, de exemplu, politician, care nu mai dăm nume... Și-a vorbit el și-a zis, dar eu doar nu-l suport nici ca om, nici ca viziune, nici ca idei. Ce să caut eu acolo? Să te mai te calci pe tine în picioare, știi? Un fel de... Eu vreau să primesc plăcere. Eu n-am nimic împotriva celor care merg și cânt pentru politicieni, dar care cred în asta. Da? Care cumva susțin. Dar cei care se duc și o fac doar pentru bani, bani găsești în altă parte. Apar opțiuni, apar evenimente. Da. Dar să te duci, e totuși o mică pat pe imagine. Este. Este și, Doamne, nu știu, să mă duc, iată, știi? Și așa, prin cercurile mele de rude, de asta, ei știu că noi am susținut pasul și am aia, că vedeți, vedeți voi cu pahe. Vedeți ce fac ăștia? Dar eu să mă duc cântat, eu încă o lume mai mare, ea ca diamant așa e cântat pentru pas. Relația ta cu Dumnezeu, m-a surprins modul cum tu vorbești despre credință. Tu ai un duhovnic. L-am găsit și eu mult mai târziu. Nu-l poți găsi la întâmplare, așa. M-am dus și nu. Sigur că prin recomandare și încep să ai pur și simplu o discuție. Și arată momentul acela, nu știu, simți că e omul care să-ți asculte sufletul sau simți că nu, asta e... E un preot? E preot, da, nu e călugăr, nu, e preot. Cunoaștem familia, ne-a botezat copiii, ne-a cumnat. Dar aveam nevoie ca de o cană de apă atunci în situația în care eram. Deci treceai printr-o perioadă dificilă? Dezamăgire, da. Dezamăgire și o greutate sufletească. Și mă bucur că am nimerit acolo și n-am nimerit, vă zic, în alte patimi. Și a fost ușor, așa am... depănat tot, să vedem unii problema de la cei, de la cum, de ce s-a permis așa ca să ajung. Multe. Eu am văzut oameni cu adevărat creștini, oameni cu duh curat, dorin, nu pot să-ți redau. Ei sunt schimbați la față. Și eu nu vorbesc din pod, dorin, eu vorbesc de oameni care, oamenii ăștia există, eu i-am cunoscut, eu le-am simțit și să vezi cum mă trăgea să stau mereu lângă. Avea, dar trebuie să zic, nu mi-e rușin, preotul, unde mergem noi la biserică, părintele Anatol, are o soră, are mai multe, dar are o soră cu care eu am legat o prietenie. Ea venind de la o mănăstire, dar ea e tânără și ea a venit aici un pic ca să aibă grijă de tatăl lor bolnav. Și eu am legat o prietenie cu ea, dar e om ca toți oamenii, doar că are o bunătate, dorin, acolo răutate noi. Acolo e chestia asta, dar cum? Iubirea față de oameni. Ce spune Dumnezeu? Iubește-ți aproapele. Asta e cel mai greu, nu ne pare. Păi eu iubesc mama, tata, fratele și trei oameni care sunt pe lângă mine. Dar restul huiduim și bârfim și mai zici, păi mai aruncăm. Păi pe mine știi ce mă dezamăgește? Oameni care merg duminică de duminică la biserică știu ce și înjură și bârfesc
și se comportă urât, și bărbați care își bat soțiile, și femei care își înșală soții. Nu, care ce se fel duc... de credință e asta? Stai un pic. Care se duc regulat la biserică, care sunt creștini ordonați, hai să le zicem așa, nu fac lucrurile astea. Da, unii... Cei care zic cum zici tu, ei nu-ți duc, ei nu mă grezi din gură. Crede-mă ce-ți spun. Eu cunosc comunitatea noastră de familie, de la biserică, cunosc familii. Bine, nu știi ce e în familia fiecăruia. Și noi mai înjurăm, mai zici, măi, Doamne, gura asta. Dar să sari la bătaie, la femei, om creștin, care, nu știu, acela nu. Știi, unii ajung și auzi, dar mulți în... ascund după icoane. Stai liniștit, am avut și așa. Doamne ferește, plin peretele de icoane și... Nu, aceia nu-ți duc la biserică. Și n-are nimic sfânt. Și nu se duc la biserică, ascultă-mă ce îți spun. Se duc la mănăstiri, se duc ca să călătorească. Și se duc pe la nouă, haidem la nouă mănăstiri, dar nu înțeleg care e fișca asta cu nouă mănăstiri, știi? Se duc la nouă mănăstiri, dar nici la una n-ascult slujba de la început până la urmă. Lasă să ducă din nouă ori, dar stăi așa de dimineață până la sfârșit, dar și cu vicernii, de cu sară se ducă. La nouă mănăstiri, dar să fii prezent, nu numai să înșechi a face gălăjii pe acolo și aprinde lumânări. Stai și fii prezentă și asculti slujba. Și după nouă slujbe de este așa, să treacă dorul de tăt și de prostii din cap și... Dacă doar așa, știi? Ce ai fi fost dacă n-ai fi fost artistă? Cred că profesoară. Mă vedeam de mică, îmblam cu arătătorul prin casă și... Da, și asta e o muncă grea, da, dar necesar. Există prietenie între artiști? Relativ, relativ, nu. Până la urmă, interesul predomină și fiecare își face, își scoate. Da, merge pe... Dar și noi, Doamne ferește, nevoie, știi? Îți trăiești bine cu toți, te vezi, mai ești la o cafea dacă e cazul, aveți ceva de împărțit, ceva de făcut, ceva, și atât, deci trebuie să... De ce există atât de multă fățărnicie în jur? Cauza nefericirii, știi? Vrei să, mai ales cu Facebook-ul și cu asta, vrei să arăți pe Instagram și nu știi. Ea încearcă, noi puține și eu sunt, încearcă să pui și fără filtru ceva, să te mai vadă lumea, dar și la tine chiar așa în jur, așa. Și mai este o chestie... Of, Doamne! Că de aici soț cu soțul, copii, așa, și astea, dar de aici acasă... În jur și nu mai poți și nu da, faci. Deci arată o viață ideală pe rețelele de da, socializare, așa. Dar în realitate e diferit. Care este marea ta realizare? Nici nu mă îndoiesc, fetițele mele. Eu când ajung la o zi din nașterea mea, știi, și te gândești ce am făcut eu, ce am eu, ei, cântece, da, familia, le vezi pe ele, bucuria noastră. Care este marele tău regret? Nu știu, Dorin, dacă am, poate m-aș, dacă îl întâlneam pe Ionică mai devreme. Să fim părinți tine. Păi și l-ai întâlnit, Dumnezeule. Pur și simplu tu nu l-ai perceput ca un potențial soț. Da. L-ai întâlnit, ați prietenit. Că nu l-ai întâlnit la 31. Chiar îi ziceam, zic, bă, dar eu stăteam așa, eram prieteni, zic, știi că te mai gândești mai pute ceva cu omul ăsta să ai, dar și-ți crezi că eu cu dânsuși. Ia că grăiești o viață. Da. Ce înseamnă pentru tine mama? Of, ea-i motorul meu. Și acum. Și cât îi spun mamă, că mi-e greu, că... Tata, să fii bine. Ia-i să vezi cum a trecem, ea tot o să fie. Mamă. Ea-i motorul, eu am zis tot timpul. Catalizatorul sau motorul. Care nu degeaba spun în toate cântecele, mulțumesc lui Măicuța că m-a învățat a cânta. Și iar în alt cântec, dar tu știi, Măicuț, ce înseamnă pâinea asta mea și ea știi tot. Și știi că să vină la tine. O, dar Dorin așa îi schitești? Mi-ai spus, da, că ai să vii la interviu. Iată Dorin să privească interviul zic, ăsta. Zic, mamă, eu n-am nimic, i-a scus așa totul, limita bunului simț. Hai, bine, bine. Știi tot, e critică.
ea compune, ea încă vrea să se întoarcă înapoi la ansamblul de copii a ei, are planuri mari, deci acest spirit încă mai dă Doamne la alții. Nu, nu, o zis că mie îmi place cântecul Lumioara Velicu, nu mă las și nu mă las. Chele taman acolo s-o... Oh, Doamne, da, mama e... Și Diamanta, ce contează cu adevărat în viață? O să mă repet, familia e cetate, nici nu se discută, deci... Și ce-i ce lași după tine, Dorin? Iată, eu mă strădui să las cântece bune, pentru că astea cred că vor rămâne în timp. Tu lași interviuri captivante și să fim sănătoși. Noi suntem așa de mici, lucrurile din lume ne-au arătat asta. Suntem atât de mici și să trăim ziua de azi frumos, să zâmbim, să spunem mulțumesc și te iubesc. Ce frumos! Și vreau să închei acest interviu, tu, cu un refren care îți vine în minte, primul. Ultima melodie a mea, Când crești pe lume copii, melodie de mama la fel făcută, versuri Doina Arsenie și un refren, așa, ultima strofă, cam așa. Timpul înainte trage, roata vieții se întoarce. Cam în om îmbătrâni, copiii ne-or îngriji, măi. Știu că ne vor da ușor, măi, tot ce le-am dat și noi lor, măi. Dragoste multă răbdare, voia Domnului e mare, dar până atunci mai e mult, măi, și-s atâtea de făcut, măi, că muncim tot pentru ei, măi, că sunt rodul dragostei, măi. Minunat! Așa!